Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, To save for a city manager. the show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. You know, this is, I think, one of the reasons why in Manager. talk about extreme.
Oh yes, baby! Boom! Suntem live! Seara de cripto, episodul 57 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie cu Jerome Powell la datorie, să fie gălăgie pe chat, deoarece este un moment foarte important pentru politica monetară. De prin 2020 martie nu s-a mai tăiat dobânda de referință, deci de 4 ani și ceva. Ei bine, astăzi Jerome Powell vine în câteva minute să ne spună dacă taie dobânda de referință pentru prima dată din 2020 martie, deci 4 ani. Este important, va fi volatilitate, va fi nebunie, va fi vrăjitorie în piețe astăzi, va fi ceva incredibil, chiar dacă n-am avut multă volatilitate în momentul de față, cel mai probabil o vom vedea mai ales spre acel moment. Decizia va veni la ora 9 ora României, iar Jerome Powell va vorbi la ora 9:30 ora României. Și desigur vom analiza aici și înainte, dar și după. Numele meu este Daniel Niță și în următoarele vreo 3 ore vom discuta aici despre piețe financiare, politică monetară, ce va zice Jerome Powell, cum arată piețele înainte, prezentarea pe care v-am făcut-o și este extrem de stufoasă despre acest eveniment FOMC care se va întâmpla în câteva minute. Dacă sunteți aici pe chat, ceva gălăgie, 1488, 1569 de persoane, faceți gălăgie pe chat imediat, ne uităm să vedem cine este aici. Acum, este foarte important deoarece din 2008 nu s-a mai întâmplat un lucru, această incertitudine în a ști ce se va întâmpla în câteva minute, adică dacă Jerome Powell va tăia 25 de puncte de bază sau 50 de puncte de bază. N-am mai văzut așa incertitudine, de exemplu erau vreo 65% șanse dimineață când m-am trezit să se taie cu 50, acum înainte să intru live ce să vezi acele șanse au scăzut undeva spre 56%, deci este mare volatilitate, oamenii nu știu nici măcar băncile, nici măcar JP Morgan, nici măcar Goldman Sachs, despre care vom discuta imediat, nu prea au o idee. Unii din Goldman Sachs zic că va tăia 25, alții tot din Goldman Sachs zic că va tăia 50. Nimeni nu știe exact ce este mintea lui Jerome Powell, dar noi, cunoscându-l, stând atâtea live-uri din 2020, tot stăm aici să ascultăm pe Jerome Powell, nu știu dacă Jerome Powell va face o surpriză și va fi atât de aventuros să taie el 25 de puncte sau nu, 50 de puncte de bază, că 25 taie cel mai probabil, dar 50 nu cred că o să fie atât de aventuros, dar vorbim imediat, nu se știe niciodată, poate să vină Jerome să ne șocheze cu un 50 de puncte de bază, unii ar fi zis și 75 de puncte de bază, cum a zis senatoarea Warren, care în fiecare ședință FOMC țipa că Jerome Powell taie dobânda de referință. Deci nu știu, acum e cam 50-50 să o luăm așa în ceea ce privește tăierea dobândă, o să vedem și probabilitățile, reacția piețelor și tot în câteva minute aici, dar lăsați comentarii pe chat. Voi ce credeți? Că taie 50 sau taie 25? Lăsați un comentariu acum. 25 zice Andrei aici pe chat, acum este 59%, este o volatilitate mare. Încă nu se știe ce va face Jerome Powell, să sperăm că nu-i tremură mâinile de data asta, dar o să fie o ședință foarte interesantă și desigur atitudinea lui va fi foarte, foarte importantă. Fie că taie 25 de puncte, fie că taie 50 de puncte de bază, cine va spune Jerome Powell va fi chestia pentru care piețele vor merge în sus sau în jos. Eu apreciez că vom avea o volatilitate foarte mare și ca să vă dau un preview, consider că dacă Jerome Powell taie 25, la ora 9 vedem 25 de puncte de bază, e posibil ca piața, să zicem așa, să scadă în acel anunț. Apoi, la ora 9:30, piața să urce când Jerome Powell explică de ce, să zicem, a tăiat 25 de puncte de bază și nu 50 de puncte de bază. Acum, dacă vedem 50 de puncte de bază la ora 9, e posibil să vedem un pump și când vorbește Jerome Powell să fie un pic mai hawkish și să vedem un dump. Deci, cam asta e un preview în mare parte la ce mă aștept de la această ședință, bazat pe ce vom vedea. Eu personal încă înclin undeva spre zona de 25 de puncte de bază, chiar dacă probabilitățile sunt în defavoarea mea în momentul acesta. Dar discutăm imediat pe prezentarea foarte stufoasă pe care v-am pregătit-o. Uite, zice Adrian aici 0,75, dacă dă 0,75, nu știu, ar fi un șoc prea mare pentru piață și probabil ar pica piața, doar ce șocul ar fi prea mare, 0,75. Taie 2 puncte din prima, zice aici Dica Alexandru. Știți câte ședințe FOMC vor mai fi? 2 în octombrie și da, cred că în octombrie nu vom avea, mai avea noiembrie și decembrie. Deci vom avea încă 2, să zicem așa, ședințe FOMC până la finalul anului, ceea ce asta înseamnă că ne apropiem de un final. Desigur, acele previziuni economice sunt și ele foarte, foarte importante, deoarece pe următoarele 3 luni vom ști cum privește Fedul lucrurile până la finalul anului. Și asta e important și asta va mișca piața, nu neapărat dacă e 25 sau 50, dar m-am
explicat așa ca o primă reacție, dacă e 25 probabil vom vedea dump, deoarece piața se așteaptă în momentul de față la 50. Și dacă vedem 25, dump. Dar dacă vine Jerome Powell și zice, ok, tăiem dacă e în următoarele două ședințe 1%, adică 100 de puncte de bază, atunci piețele probabil vor urca din nou. Dar e foarte important, desigur, atitudinea lui, dar și, desigur, dacă va fi 25 sau 50. Bun, hai să vedem aici. În 0.25 zice cineva pe chat, pump sau dump? Cum vedeți? Pump sau dump? Eu zic că posibil să-l vedem pe amândouă și imediat discutăm când mergem pe analiză. Din nou, dacă apreciați acest conținut, loviți cu putere butonul de like, deoarece muncesc foarte mult ca să pun cap la cap aceste live-uri, mai ales prezentările, mai ales tot ce se întâmplă aici. Nu se întâmplă doar bătând din palme. Nu uitați să loviți butonul de like. Exact, Smoke Black. Am 1 milion pregătit, gata să intru la ora 9 pe 100x. Încercați să nu tranzacționați aceste momente, deoarece sunteți niște peștișori într-un vid foarte mare de balene, mai ales pe momentul respectiv. Deci încercați, sau dacă tranzacționați, să știți ce faceți, că e foarte important, ok? Pentru a nu pierde foarte mulți bani sau pentru a câștiga bani. Eu de obicei nu tranzacționez pe aceste momente, deoarece ele sunt foarte, foarte imprevizibile și mie îmi place ca lucrurile să fie previzibile. Bun, vreau pump, zice Radu Mihai aici, nu mai suportă lumea, vrea numai pump. Dump am tot avut high cu 0,6, probabil 0,6 nu va fi, 0,5 e posibil. Nu consider că cei cu bull au introdus în piață zvonul cu 0,5, n-a zice că cei cu bull, chiar și cei de la Fed au vorbit că este o probabilitate de acest 0,5. Am discutat data trecută că s-au dat pe surse anumite știri din grupul celor de la Fed, din comitet, că s-ar gândi la un 0,5, deci de acolo a plecat toată tevatura. Avem aici tancul Ionuț Adrian la 10, Daniel Niță Membership, să înceapă petrecerea. Lăsați un comentariu pe chat acum rapid și desigur orice lăsați pe chat să curgă chat-ul, să nu-l mai văd, este un moment important, deja 1850 de persoane aici. Bun, hai, dă-i pe chat, nu mai văd chat-ul deloc. Hai, da, zice aici cineva, user, dă un mic heart, o mică inimioară, îl văd pe Laur care zice, eu, salut, la 1 ce s-ar întâmpla? Păi la 1 probabil tot dump. Orice imprevizibil pentru piețe ar fi dump, deoarece Jerome Powell ce ar explica? Vine recesiunea, trebuie să tăiem 1%. Păi îți dai seama că ar fi un scenariu foarte, foarte negativ. Apropo de recesiune, în prezentarea pe care v-am făcut-o, ne uităm și la recesiune, deoarece am mai bifat ceva în materie de recesiune. Inversarea, desigur, dintre yield-ul obligațiunii de 2 și 10 s-a bifat și ăla pentru o posibilă recesiune, dar mai avem câteva chestii care încă nu sunt acolo. Mai avem încă 5 membership aici, a sărit chat-ul, n-am văzut de la cine au fost, dar le mulțumim, ok, lăsați comentarii pe chat, să fie nebunie, să fie magie aici și vrăjitorie. 0,5 zice cineva aici, 50-50 sunt voturile. Am văzut data trecută când am pus pool-ul respectiv că vreo 60 ceva la asta se gândeau la 25 de puncte de bază, inclusiv eu. Acum vedem ce gândește Jerome și de ce ar da un 50 de puncte de bază. Ne uităm și la prezentarea pe care v-am făcut-o. O începem, zic eu, în 5 minute. Deci pregătiți-vă, deoarece este stufoasă, luați-vă popcorn, stați calmi, liniștiți, deoarece o să fie destul de stufoasă și o să trecem prin toată zona economică. De ce? Pentru a înțelege, ok, și cei care n-au, să zicem așa, studii superioare în economie, simplist, de ce Jerome Powell s-ar gândi la o tăiere, de ce nu s-ar gândi la o tăiere, aici vorbim de 25 sau 50, ok, de ce nu s-ar gândi la 25, de ce s-ar gândi la 50, vom trece prin acea prezentare și o să aveți o imagine mai clară, să zicem așa, despre această politică monetară, dar și economia overall, o să avem grafice, o să avem tot ce ține de partea asta imediat. Bun, recesiunea ar însemna că dolarul ar scădea, dacă dolarul scade, urmea să îndreapte spre BTC sau îmi gândesc greșit. În recesiune de obicei dolarul crește pentru că oamenii ies foarte, foarte rapid din aseturile riscante precum Bitcoin, este invers. Ok, din aseturile riscante și intră în dolar. Ce ai văzut în 2020, aia n-a fost o recesiune normală. În ultima recesiune normală a fost în 2008 și pe aia trebuie să o studiezi, nu cea din 2020. Cea din 2020 a venit pe un Black Swan, așa peste noapte, care n-a ținut neapărat de partea economică, ci a ținut foarte mult de un virus care este diferit. În 2008 a ținut de partea economică. Știm foarte bine ce s-a întâmplat atunci cu băncile alea care au dat faliment și nu și-au făcut temele corespunzător și au împrumutat prea mulți bani, nu? Asta s-a întâmplat atunci și piața imobiliară care a picat. Deci nu, dacă vine o recesiune din sfera economică, cel mai probabil dolarul va crește. Ok? Și atunci o să vezi aseturile de risc că se vând, inclusiv Bitcoin, inclusiv acțiunile, tot ce ține de partea asta, inclusiv aurul. Într-o recesiune totul se vinde aproape, tot. Singurul
singurul lucru, să zicem așa, care mai crește este TLT-ul. Am vorbit de mulți ani de zile de TLT. Deci dacă voi considerați că vine o recesiune și pe prezentarea aia poate o să aveți o opinie în ceea ce privește o recesiune, când vine, când nu vine, eu să am și o concluzie pe partea asta. TLT-ul este ce vă interesează, să zicem așa, doar ce el crește, ok? TLT-ul este un invers al yieldurilor pe obligațiuni. Dacă obligațiunile yieldurilor scad, TLT-ul urcă. Că este un ETF al celor de la BlackRock, desigur, doar ce îi conduc toată lumea. Daniel, când vii în RAW, ești așteptat la podcast. Sunt în RAW. După cum observ aici, cred că din background ți-ai dat seama, nu știu dacă am timp, sincer. Nu știu dacă am timp. Nu promit. Când promit, de obicei mă țin de cuvânt. Necula Bogdan a mai dat 10. Daniel Nița mai merge să înceapă petrecerea cu Jerome. Vine și el imediat, să sperăm că este în formă astăzi, sperăm că Rachel este acolo și pune întrebările corespunzătoare. Vrem să aflăm de la Jerome Powell dacă el crede că facem soft landing, deoarece spre asta mergem. Economia nu arată prea rău, chiar dacă locurile de muncă un pic au scăzut și o să ne uităm asta pe non-farm payroll, să ne uităm și pe șomaj care a urcat un pic. Nu e nimic rău, inflația a picat, momentan nu avem nimic, o destabilizare foarte, foarte mare, ca Jerome Powell să gândesc că nu face soft landing, dar sperăm să-l întrebe, soft landing mai este pe masă sau nu mai este pe masă în momentul de față? Pentru Jerome, deoarece pe probabilități ar trebui să fie și să ne explice de ce începe tăierea. Desigur o să zică, pentru că nu vrem să așteptăm prea mult, să fie prea târziu. Că asta e cea mai mare frică a Fedului, să aștepte prea mult sau să taie prea devreme, ok? Și asta și zici Jerome Powell data trecută și el crede că nu taie prea devreme. De asta cred că e posibil să o ia încet, încet, nu? De ce să sară la un 50 de puncte de bază când ar trebui să o ia încet? E atât de nasoală piața muncii în momentul de față ca Jerome Powell să dea un 50? Vedem, de asta este incertitudinea asta pe care n-am mai văzut-o din 2008. Deci țineți minte, sunt mulți ani de atunci. Mulți ani de atunci din 2008 de când am mai avut această incertitudine. Până una alta noi știam, știi? Adică aveam probabilitatea 90 ceva la sută că Jerome Powell lasă dobânda la același nivel, cum a făcut-o tot anul 2024. Soft landing cu 0,25 și cu 0,5 se poate, dar trebuie să ne explice de ce. Nu mai este atât de rău, vezi, mulți cred că acum dacă dă un 0,5 este nasol. Nu neapărat, ok? Deoarece acum viața se așteaptă la 0,5. Era nasol în august, când am avut picajul ăla, a venit din Japonia cu ienul versus dolar, dacă mai țineți minte. Atunci era nasol, dacă venea Jerome Powell și zicea ok, ne gândim la 0,5 pentru că aia, atunci sau făcea o ședință de urgență să taie un 0,5 atunci, da, era nasol, dar acum nu, acum pare că ar veni un pic mai natural să zicem un 0,5. Bun, să ne ducem la stele. A fost bottom-ul la toate, nu mai scade nimic, zice Liba. Nu m-aș arunca momentan. O să vorbim și despre asta. Că mulți acum zic, mamă, ce se întâmplă de la prima tăiere? Voi arăt imediat, v-am și arătat în trecut ce se întâmplă de obicei de la prima tăiere și ne uităm din 1929, de la marea aia criză, cea mai mare criză, să zicem, din istorie din 1929. De atunci ne uităm să vedem ce s-a întâmplat de la tăiere la 12 luni distanță, care sunt probabilitățile, desigur, dar și în epoca noastră clasică, după 2000, deoarece probabilitățile, dacă e să te iei doar la datele după 2000, atunci ar arăta că da, tăiere și ne-am dus, adică papa la revedere. Bun, dar trebuie să o luăm overall, trebuie să o luăm probabilitatea overall, pe mai mulți ani de zile, nu doar din 2000, 50-50 la sondaj, 50-50 la sondaj, așa e cum în momentul de față e cam 50-50 și probabilitățile ca să taie dobânda sau nu ale celor de la Fed. Cade piața de o găsesc naiba, zice aici Vicone Barbarossa. Cade? Așa e, ia să ne uităm aici dacă pică sau nu pică, ia să ne uităm. 59.792. Nu văd neapărat un picaj în momentul de față în ceea ce privește piața. Imediat intrăm și pe partea de analiză, ok? O să stăm cam 15-20 minute pe prezentare. E stufoasă, deci pregătiți-vă. Imediat mai stau un pic cu voi pe chat și trecem la treabă. 2000 pe live, 2000 de noi milionari în România la anul. Nu aș zice asta, să ajungi milionar nu este ușor, chiar dacă faci investiții, chiar dacă faci ceva în viață, orice, e foarte complicat. Drumul este complicat, dar se poate. Adică nu este imposibil. Nu este imposibil, numai că e vorba de muncă. Asta e clar. În orice faci. Faci investiții sau muncești sau faci un business. Mai avem aici undeva, Robert dă 5 la lință membership. Bun. Mersi, Robert. Apreciez foarte mult aceste membership-uri. Bun, zice cineva pe chat, like. Hai să începem, suntem deja 2178. Dacă vă place acest live, imediat vă arăt unde găsiți butonul de like, deoarece e important pentru a duce și mai sus, ca să afle lumea ce se întâmplă aici, deoarece în România nu prea există tragere pentru partea asta. Noi suntem aici un grup micuț, să zicem așa, pe partea asta de economie, de analize, de investiții, de cripto, de orice. Adică suntem un grup micuț în ceea ce privește partea asta de interes, vorbesc. Și e foarte important ca acest live să
ducă foarte, foarte sus, ca mai multă lume să audă de partea asta, să audă, să înțeleagă ce înseamnă asta, deoarece asta o să explic în următoarele minute aici, ok? Ce înseamnă toată această poveste economică și de ce ar trebui să-ți pese, ok? Chiar dacă investești în cripto, chiar dacă nu investești în cripto, chiar dacă investești în acțiuni, chiar dacă nu investești în acțiuni, ar trebui să-ți pese de partea asta și ce se întâmplă în SUA, deoarece momentan SUA încă dă tonul pentru toată lumea, ok? Mai e și un pic Europa acolo, am văzut că Europa deja a tăiat înaintea Fedului, ceea ce data trecută a fost invers, acum pare că Europa a luat un pic înainte. Vedem dacă Europa a greșit sau Fedul a greșit, asta rămâne de văzut. Bun, imediat vă arăt live-ul și imediat trecem pe prezentare, deoarece este stufoasă și mai avem vreo 30 de minute, 2 secunde aici, bum. Bum. Aici găsiți butonul de like, sunt deja 965, 966 de like-uri. Ducem, cred că într-o 1000 și imediat cum ajungem la 1000, imediat îi dăm drumul la treabă. Și putem să vedem aici, prezentarea este aproape gata și se cam vede așa. Ședința FOMC 18.09.2024, taie dobânda Jerome Powell după aproximativ 4 ani. Nu sunt 4 ani exact, dar aproximativ. Putem să vedem aici nedumerirea lui Jerome Powell, să uită mai mult, vezi, dacă te uiți la ochiul lui, să uite mai mult acolo în zona aia de 0,25, 0,5, e un pic ochiul, vezi? Dacă te uiți la ochiul lui, să uite mai mult spre 0,25. Dar despre ce o să vorbim în această seară? Despre inflația CPI plus core, deoarece este foarte importantă pentru deciziile lui Jerome. Adică noi ne uităm la ce se uită și Jerome Powell, ok? Și comitetul lui. Cam la astea se uită, la ce o să ne uităm și noi imediat, ok? Pentru a decide dacă 25 sau 0,5, adică 50 sau 25. Șomajul e foarte important, ok? Și am zis întotdeauna că șomajul este cheia din povestea asta, dacă vine o recesiune sau nu. Sunt ceva semnale acolo, dar vezi, semnalele alea încă nu au fost atât de puternice, deoarece încă n-am avut continuare pe urcarea șomajului. S&P, DXY, BTC, VIX și Nasdaq, o să ne uităm și la ele. Apoi la ce trebuie să fim atenți, foarte important, și desigur rata dobânzii de referință, ce se întâmplă acolo și probabilități. Hai să vedem dacă se vede, ar trebui să se vadă perfect, totul se vede, totul se aude excelent. Vreau să văd acum dacă s-au strâns și 1000 de like-uri aici, începem treaba. Bun, da? Stați comozi, ok, luați-vă popcorn, orice, stați comozi, deoarece o să dureze un pic. Bun, ședința FOMC de pe 18.09.2024, avem, să zicem așa, cel puțin de când facem noi live-uri aici, nu prea am mai văzut tăieri, ok? Deci de 4 ani și ceva, noi am început live-urile până 2020, deci greu să prinzi tăieri în ceea ce privește politica monetară pe live și asta ar fi o premieră, să zicem așa, în momentul de față, deoarece până acum am avut doar urcări și stagnări în ceea ce privește politica monetară. Bun, pe Jerome Powell l-am văzut și pe el aici, este șeful Fed și este șeful comitetului, să zicem, FOMC și el desigur va decide împreună în comitetul lui ce se întâmplă și apoi el o să vină să ne zică decizia. În minutele FOMC, adică notițele, le vom vedea un pic mai târziu, ok? Și probabil în 2-3 săptămâni vom vedea exact ce s-a discutat acolo, dar momentan el o să vină să ne spună una alta, ok? Despre ce s-a discutat acolo. Bun, hai să începem treaba, hai să începem, zic, și începem direct cu inflația CPI și o să facem așa, dăm prezentare, vedem dacă se vede mai bine așa sau nu. Ia să vedem, start prezentare, s-ar putea vedea mai bine așa, zic. Bun, inflația CPI, o putem vedea aici, este în scădere. Și care e CPI-ul? CPI-ul este aici. Dacă dăm un pic zoom in aici, putem să observăm destul de clar, CPI-ul a picat de la 3,5 la 2,5. Deci, ce vrea Jerome Powell? De ce a ridicat el toate dobânzile astea? Că e important de reținut. De ce? Pentru că din 2022 inflația a urcat. A atins chiar 9,1%, chiar din 2021 începuse să urce, știm foarte bine atunci cu pandemia și toate cele, apoi a atins un top la 9,1% și desigur Jerome Powell de la dobânzi de 0 a urcat la dobânzi de 5,5%, unde noi aproximam că o să fie cel mai probabil topul pe acest ciclu, ok? Bun. Și acum vedem că inflația este în scădere, exact ce a vrut, adică de asta a ridicat dobânzile, ca inflația să pice și o vedem aici că a picat, dar el se mai uită și mai mult la core, dacă ne uităm aici, la zona asta de core și diferențele le-am tot explicat aici, putem să vedem, core-ul exclude prețul volatil al mâncării, al benzinei și a taxelor, să zicem așa, da? Deci exclude mai multe chestii și e mai aproape de adevăr decât CPI-ul simplu, care oricum s-a mai schimbat în cum se analizează acest CPI. Deci core-ul și el este important, dar putem să vedem aici de la 3,8, core-ul s-a dus undeva la 3,2, putem să vedem iulie și august, raportările astea le vedem întotdeauna cu o lună în urmă, de asta vedeți aici iulie și aici ar trebui să fie august, deoarece le vedem cu o lună
săptămână în urmă am văzut deja ce s-a întâmplat cu CPI-ul și cu core-ul, desigur am avut live și am discutat despre asta. Bun, aici a fost un pic problema, deoarece s-a aștepta, să zicem aici, o scădere în continuare în ce privește core-ul și asta, să zicem, a fost una dintre problemele pentru care, să zicem, probabilitățile au rămas cât de cât egale în momentul de față și desigur șomajul și el a fost acolo, a pus ceva pentru ca 0,5 să fie în continuare pe masă. Ok, bun, Core PCU, o vedem și pe ea aici, Core PCU la fel stagnant în momentul de față. Concluzia în ceea ce privește inflația merge spre targetul lui Jerome. Care este targetul lui Jerome? Targetul lui Jerome Powell este de 2%. Momentan CPI-ul simplu este 2,5, iar core-ul este undeva la 3,2 și stagnează. Deci, dacă te-ai gândit doar pe inflație, îi zice da, tăierea vine, dar e nevoie de 50 de puncte, adică 0,5 sau nu? Din inflație îi zice, bă, n-ar fi neapărat nevoie, știi? Că încă n-ai ajuns la target și nu știi dacă vom vedea un bounce la un moment dat în ceea ce privește inflația. Deci te-ai gândit că nu. Bun, mergem mai departe aici, ieșim rapid, mergem la partea a doua, se numește șomajul și o să mă uit un pic pe chat să văd dacă toate lucrurile merg bine ca să continuăm. Confirmați pe chat dacă toate lucrurile merg ok. O să iau o mică gură de cafea aici, o să fie o noapte lungă, asta e clar. Bun, cred că da, cred că e ok, nu s-a plâns nimeni, deci probabil se vede bine, se aude bine, deci este totul ok. Bun, hai să vedem. Vorbește, Gary zice aici cineva la CNBC, Marius zice salutare, confirmați aici că totul se aude și continuăm, ok? Continuăm, dacă totul este ok și totul se aude și totul se vede. Bun, merge bine, confirm, perfect. Bun, șomajul am zis întotdeauna că este cheia aici în ceea ce privește politica monetară, restrictivă și nerestrictivă, dar și partea de a avea o posibilă recesiune aici, ok? Și ziceam eu, când vom vedea șomajul? Că urcă peste 4, dar continuă urcarea, că asta e foarte important de menționat, continuă urcarea, atunci vom fi mai aproape de o recesiune. Putem să vedem că peste 4,1, care era targetul meu de o posibilă recesiune, a urcat chiar în 4,3, dar acum putem să observăm aici, în august a scăzut la 4,2. Că și asta s-a uitat foarte atent Jerome Powell, dacă vedeam un 4,4, dacă vedeam o continuare în ceea ce privește rata șomajului, ai fi zis desigur că da, economia suferă foarte, foarte tare și atunci posibil să vină o recesiune și trebuie să ne pregătim cu o tăiere mai largă, gen 0,5, 0,75, poate 1, habar n-am. Dar ce să vezi, n-am avut asta. Din martie putem să observăm aici, rata șomajului a urcat. Și când rata șomajului a urcat, ce s-a întâmplat cu Bitcoin? A stat în lateral din martie. Din martie a mers în lateral până în iulie. Putem să vedem aici că august am avut un dip destul de mare, dar acum pare că ne revenim ușor, ușor când șomajul a luat-o și el un pic în jos. Ok? Citirea asta din august, desigur, a fost în septembrie. Deci, de când urcă șomajul, putem să zicem, piața de cripto a performat execrabil din luna martie și o să ne uităm imediat și la Bitcoin per se. Non-farm payrolls și ele sunt importante. Ce înseamnă acest non-farm payrolls pentru toată lumea ca să înțeleagă? Simplist, poate sunt oameni noi și îi salut pe această cale, care sunt aici și poate nu înțeleg ce înseamnă toate astea, încerc să le fac simple. Rata șomajului, că stau afară oameni și îți dai seama să înregistrează, ok? Bun, pentru șomaj. Și crește, îți dai seama, dacă companiile dau afară, dacă nu mai au lăutăm, tot așa. Non-farm payrolls îți arată simplist, așa să înțeleagă toată lumea, câte locuri de muncă se adaugă în economia americană. Acum, desigur că sunt și pe structuri aceste locuri de muncă, de unde vin ele, guvernamentale, neguvernamentale, toate cele. Nu ne uităm atât de deep, dar de menționat că multe locuri de muncă adăugate până acum au fost guvernamentale și asta dă o mică parte de înșelăciune în ceea ce privește non-farm payrolls și poate overall rata șomajului, nu? Având în vedere faptul că aceste non-farm payrolls au și fost revizuite de multe ori, gen, nu știu, dădea 310.000 și apoi era 150.000, le revizuia 3 luni mai târziu. Și vrem să observăm aici ce s-a întâmplat. Din martie, același lucru, suferință aici în ceea ce privește non-farm payrolls. Din nou, Jerome Powell probabil se gândește, da, e în momentul, adică uite-te cum arată șomajul, uite cum arată non-farm payrolls. Dacă eu aș fi consilierul Jerome Powell, i-aș arăta doar graficele astea 2 plus, să zicem inclusiv ce se mai întâmplă și cu inflație și toate cele și a zis, da, ok, e momentul. Jerome Powell trebuie să gândească, am făcut o greșeală până acum când am tăiat luna trecută. În august ai văzut că piețele i-au dat lui Jerome Powell o mică palmă când a urcat foarte mult yenul japonez, dacă mai țineți minte atunci, și vorbim imediat și despre yenul japonez. I-a dat un mic o palmă, un preview, i-a dat un preview, a zis dacă nu încep tăierea, îți dăm preview și mai sus, adică îți dăm preview până când tai, te forțăm să tai, știi? Bun, hai să mergem mai departe, deci asta
ultima raportare pentru șomaj 4,2, în scădere totuși nu la un nivel sub 4. Și aici vom vedea și în previziunile economice ce va zice Jerome Powell despre șomaj, desigur întrebări vor fi despre șomaj și piața muncii, multe întrebări trebuie să fie acolo. Suferă. E atât de rău? Nu e atât de rău. Dacă era șomajul 4,5, dacă era în continuare lucrare, era și mai rău. E aici 142.000 de locuri adăugate de muncă aici, rău? Nu, față de iulie, unde am avut 89 și aici iunie, unde am avut 111. Eu zic că suntem cât de cât pe un trend cât de cât ascendent un pic, să zicem așa, per dat. Bun, mai departe. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Multe grafice, o să le luăm pe rând, o să vi le explic pe fiecare în parte. Bun, Bitcoin se luptă cu rezistența în continuare, S&P și Nasdaq all-time high. Acum Nasdaq-ul nu S&P-ul, da, dar într-o mică corecție. Nasdaq-ul nu e neapărat în all-time high aici, nu este 100% corect, dar imediat le luăm pe rând pe fiecare. Dacă ne uităm aici la Bitcoin, hai să începem cu Bitcoin, desigur, nu? Bitcoin este regele și ar trebui să începem cu BTC-ul. Deci, BTC-ul cam așa arată. Asta este suportul pentru Bitcoin, îl putem vedea aici, în zona de 42-46, eu zic mai mult 46.000 în ceea ce privește Bitcoin. Putem să observăm că aici a fost într-un trend ascendent plecat din 2023, ajungem în 2024, spune la începutul anului un top și merge în lateral de 6 luni de zile, ceea ce îți dai seama că ne-a băgat în sperieți. 6 luni de zile de absolut nimic. Aici se trezai Bitcoin 50, 60, 70. Încă se luptă cu rezistența, s-au luptat cu 70 și un pic de mii, acum se luptă cu 60 de mii aici, după cum se poate observa, BTC se luptă cu 60 de cal lateral de 6 luni, nebunie, dar totuși încă în bull market. Ce este diferit, trendul pe weekly este în scădere dacă e să iei pe preț față de regiunea asta de aici, dar nu putem face caz, de asta și aceste săgeți de aici sunt portocalii, încă nu putem face caz de un bear market pe probabilitate mai mare până când nu pică sub suportul ăsta de bull market pe care îl vedem aici. Dezamăgirea vine din faptul că bull market target median nu a fost atins în ceea ce privește Bitcoin și ar fi trebuit să zicem așa, dar nu neapărat. Dacă te uiți la bursa americană, da, ai fi zis Bitcoin și el ar fi trebuit să se ducă spre regiunile respective, dar dacă te uiți istoric, Bitcoin nu performează decât la vreun an distanță sau 7 luni distanță de halving, cam pe acolo pe undeva și suntem chiar în momentul ăla, septembrie, octombrie, noiembrie. Trebuie să vedem adevărul în ceea ce privește Bitcoin aici, ok? Dacă începem un nou bear market, ceea ce probabilitatea este încă în defavoarea urșilor și este în favoarea taurilor în continuare, dar vedem în următoarele luni vom avea o claritate mai mare în ceea ce privește acest ciclu de piață, care încă el merge după teoria ciclului precedent de 4 ani, adică nu s-a schimbat mare lucru, dar totuși lateral a zice aici, nu e neapărat trend ascendent dacă te uiți pe weekly, lateral mult, cu un potențial de bottom, dar trebuie să-l vedem. Ca să vedem bottom-ul, desigur trebuie să urce peste toate zonele astea de aici, 65-66 de mii de dolari pentru a vedea asta. Dacă ne mai uităm un pic la Bitcoin aici, deja mai avem 20 de minute, timpul trece fulger. Putem să ne uităm aici la Bitcoin, cam asta am experimentat din martie. De când șomajul a început să urce, Bitcoin a făcut asta. Deci na, vezi? Când mă întreba cineva recesiune, păi dacă oamenii nu mai au locuri de muncă, să zicem așa, și aplică pentru șomaj, nu e chiar bine pentru piețele speculative în general, acum și pentru acțiuni, dar mai ales, să zicem așa, pentru cripto momentan aici, ok? Mai ales ratele de dobândă, care sunt mari în momentul ăsta, ele trebuie să pice, că Bitcoin pică de aici, capitulează în 40-45, rămâne de văzut, dar ele trebuie scăzute pentru a putea avea lichiditate nouă în piață, ok? Că așa intră. Ce înseamnă când ratele scad? Acum mulți fac confuzia că ratele de dobândă sunt aceleași cu ratele de la bancă. În niciun caz, ele se mai updatează, să zicem așa, dar nu sunt aceleași, ok? Dar, să zicem așa, companiile se pot împrumuta mai ieftin, banii sunt mai ieftini, să zicem așa, doar ce și băncile se pot împrumuta mai ieftin de la sediu mamă. Bun, mergem mai departe. Deci asta este Bitcoin. Nimic lateral într-o structură, să zicem așa, de potențial bottom, dar o structură, să zicem, descendentă pe weekly momentan, trebuie să demonstreze aici. Hai să începem cu S&P-ul. S&P-ul a demonstrat target median de bull market atins aici în ceea ce privește S&P 500. Asta era zona asta, chiar l-a depășit, regiunea asta de 5600. Aici a urcat un pic, chiar all-time high ieri, dacă nu mă înșel, ceva înainte de FOMC a făcut all-time high aici S&P-ul, dar pare că acum este într-o corecție. Știm foarte bine, dacă o piață urcă în FOMC, e posibil să vezi dump în FOMC, dar vorbim un pic mai târziu despre asta. Bun, hai să ne uităm aici. Deci bursa americană din nou un maxim istoric, dar într-o corecție mică. Nasdaq-ul pe de altă parte arată slăbiciune aici, vezi?
o divergență între cele două, bull market target median, a atins cei drept și de Nasdaq. Dacă ar sta 6 luni în lateral și ar începe un Bitcoin 6 luni pentru Nasdaq, n-ar zice absolut nimeni nimic, ok? Deoarece a performat extrem de bine, a făcut all-time high în 20.000 peste targetul de bull market median, 20.555 și a avut această corecție, desigur, pe care am văzut aici, o sperietură sau, cum ar zice piețele, un preview, adică un semn pentru Jerome Powell: tată, taie. Fix asta i-a zis piața aici. Taie, că dacă nu, te forțăm să tai într-o recesiune. Exact asta i-a zis și desigur Jerome Powell pare că execută în momentul de față, dar un pic mai slab Nasdaq-ul. Și Nasdaq-ul desigur sunt companiile americane, mare parte de tech, care duc Nasdaq-ul sus. Știm foarte bine, 3 trilioane Nvidia, 3 trilioane Apple, 3 trilioane Microsoft, whatever. Alea 7, ok, alea 7, bun. Desigur ele sunt mai multe, dar alea sunt irelevante. Indicele dolarului bearish și dacă se taie dobânda și nu intrăm în recesiune, punct cheie pe care trebuie menționat, dacă se taie dobânda și nu intrăm în recesiune, mai probabil DXY-ul va pica și mai ales dacă Trump va câștiga. DXY-ul va pica, deoarece știm foarte bine, Trump vrea un dolar slab pentru a putea concura pe piața de comerț. Bun, putem să vedem aici 99,7, 97,6, foarte important aici pentru DXY, ar putea fi pe masă în următoarea perioadă aici. Vorbim și de DXY la termen mai scurt, imediat, și de Bitcoin și de volatilitățile pentru FOMC imediat. Bun, acum mai e ceva aici, aurul, trend ascendent similar cu 2006-2008, noi am mai vorbit de aur aici și uite ce frumos am pus eu aici, recesiune, nu vă speriați. Recesiunea este o oportunitate masivă, ar vrea celelalte, să zicem, generații să mai aibă oportunități de recesiune și minus 50-60% pe bursa americană aici, dar aurul se manifestă ca în zona aia de 2006-2008 în care urcă, ok? Acum, dacă el ajunge între 2818 și 3200, intrăm într-o zonă în care, desigur, asta ar fi o zonă de recesiune, deoarece ăsta a crescut mult prea mult și cineva știe ceva aici, că își pune la adăpost, să zicem, în aur. Ok, când vine recesiunea, aurul va pica și el, cum a picat și în 2008 și toate asturile în general pică într-o zonă de recesiune, ok? Adică n-ai un store of value real, dar vezi că înainte are tendința aurul să urce și ne vom uita un pic mai târziu și la aur când îl vom mai analiza un pic mai în detaliu. Volatilitatea. Aici a fost semnalul pentru Jerome Powell. Aici e ca și cum i-a dat un telefon, știi? Adică stătea Jerome Powell, era în vacanță și zicea ce să facem în august, era pe iaht, când a avut FOMC alea, ce să facem, și când i-a dat un semnal, i-a dat așa, a venit ca o palmă, a venit o briză, buf, zice, aolo, Japonia, știi? I-a dat așa, ca un samurai, a venit și i-a dat o săgeată. Aici, un 60 pe VIX, care oricum noi vorbeam că era cel mai scăzut nivel de prin 2020 și lucruri nasoale vin de aici, okay? din regiunea asta. A venit unul, dar asta a fost un preview, adică n-a fost ceva sustenabil. Aici vorbeam în regiunea aia că probabil nu este nimic sustenabil în ceea ce privește acea mutare, dar dacă Jerome Powell nu ia decizii, ar putea fi sustenabil, adică ar putea fi sustenabil, dar deciziile le ia. Deci suntem încă acolo, suntem în joc, e în joc. Și sunt foarte interesat dacă Jerome Powell, data asta, fi întrebat despre Japonia. Știți foarte bine că eu insistam, hai cu Japonia, hai cu Japonia. De 3 ședințe tot zic hai cu Japonia, deoarece noi vorbeam de acum din 2023 că Japonia este un butoi cu pulbere, ok, care stă să ticăie, ticăie, știi? Spre deosebire de toate celelalte bănci centrale majore, Banca Japoniei în momentul de față ridică dobânzile. Adică e la pol opus în ceea ce privește celelalte. E o dinamică destul de interesantă, vedem cum se va termina aici. Okay? Vedem cum se va termina dinamica asta. Dar din nou, VIX-ul a dat un semnal, acum Jerome vedem cum răspunde, ca la tenis, mi-a dat o rachetă, a dat o minge, a zis ok, hai să vedem. Hai să vedem răspuns. Bun, mai departe. La ce trebuie să fim atenți? Bun, aici, din nou, lumea se va panica, dar câteva lucruri care trebuie să fim atenți de când facem noi aceste prezentări. Știți foarte bine, obligațiunile de 2 și 10 ani, când acestea ajung spre paritate, în ce probleme? Au ajuns spre paritate, numai că au ajuns spre paritate și discutăm media pendelete despre asta. Avem probleme de recesiune, dacă privești istoria, și imediat mergem pe grafice și vedem. Șomajul peste 4, bifacel, deci avem 2. Acum, prețul petrolului în urcare, încă nu, dar pare că e la un bottom. TLT subsol. Posibil să zici că este într-un subsol, dar posibil să mai îți facă un retest anul viitor înainte să crească și asta ar putea amâna recesiunea cu vreun an. Grâu, porumbul, subsol, încă nu. Deci n-am atins, să zicem, tot de aici, dar, să zicem așa, suntem pe
pe traiectorie, cu toate că obligațiunea 2 și 10, dacă discutăm imediat despre ele, sperăm să le avem aici și le avem. Dacă ne uităm la obligațiunea 2 și 10, la yield, adică randament, ca să o lăsăm pe românește, randament, ok? Aici, putem să vedem că în istorie, nu numai aici, în cazurile astea, aici n-am mai scris eu, dar aici era zona de 2008 și toate cele în care am avut recesiune, așa. Am mai avut aici una 2020-2019, o mică inversare, dar rapidă, ok? Și aici, asta e cea mai mare, zicem, inversare între cele două. Ce înseamnă inversare între cele două? De exemplu, dacă tu ți-ai blocat banii în obligațiuni, în yield-ul obligațiunilor pe 10 ani, ți-ar da guvernul american, nu știu, ți-ar da undeva la 3,6. O zic așa din an, dar discutăm imediat cât are fiecare. Ți-ar da 3,6% pe 10 ani. Dacă ți-ai blocat pe 2 ani, adică pe o sumă, pe o durată mai mică, ți-ar fi dat 4. Deci, clar, este un dezechilibru. Asta înseamnă dezechilibrul ăsta de aici și când ai aceste dezechilibre, clar ceva este nasol, ok? În economie. Dar de cele mai multe ori, când dezechilibru devine din nou pozitiv, adică e mai mulți bani pe 10 ani, cum este normal, atunci se întâmplă probleme. Ce vreau să văd aici? Vreau să văd în următoarea lună picaj înapoi. Asta vreau să văd. Dacă ăsta continuă să crească, șansele de recesiune cresc major aici, la să-ți arată istoria. Ce vrei să vezi aici, asta să fie fake out, okay? Bulinuța asta de să fie fake out, să te întorci în regiunea asta de jos și sunt șanse să se întâmple asta. Și atunci am mai putea amâna cu vreun an, să zicem, poate chiar 2. Rămâne de văzut zona de decizie pentru treaba asta. Bun, acum vorbeam despre yield obligațiunii de 10, îl vedem aici, ok, care e undeva la 3,69 în momentul de față și arată un pic bearish, e chiar topi în momentul ăsta. Și cel de 2 aici, pe care îl vedem la 3,65, apropiat, adică vezi că se apropie, a fost o inversare un pic mai mare, acum apare că se apropie din nou aici. Vrem să vedem 2-ul din nou să treacă peste. Asta vrei să vezi în următoarea lună și o să analizăm asta destul de mult, deoarece este important. Dacă vedem din nou inversarea negativă, piețele posibil să continue din nou creșterea, ok, aici. Contrar aparențelor. Petrol USD într-un potențial dublu subsol, dar rămâne de văzut, e încă prea devreme. Deci avem aici 2 din 4, să zicem așa. Dacă dăm la mori grafice, ne plac mori grafice. Aici TLT-ul, dacă ne uităm la el, putem să-l vedem, am vorbit. Pentru cei care consideră că vine o recesiune, este pentru voi. Okay? TLT-ul, deoarece ăsta în recesiuni crește. Între singurele care ai putea, și grâu și porumbul și toate cele pe care am mai discutat, dar puțin. TLT-ul aici. TLT-ul, teoria mea, dacă ar fi una reală, aici 102-108, top local, retest în regiunea de jos și atunci ne putem face probleme de bottom. Aici bottom-ul de obicei nu vine dintr-o singură mutare, dar nu se știe niciodată. Okay? Dacă continuăm mutarea în sus aici, din nou ar fi negativ, vrem să vedem o corecție. Asta mi se pare mai interesant. JPY USD. JPY USD la fel, dacă continuă aici, yenul japonez versus dolar, dacă continuă oricare, vorbeam de asta că e la bottom, clar, deci ăsta e la bottom, se poate observa din trecut, din 1990, 87, aici 89 n-a mai fost în regiunea asta, la bottom. Dacă ăsta continuă și atinge 000805, intrăm în zona de recesiune, deoarece îți dai seama carry trade-ul aici cum va arăta bubuială și el a fost doar preview ce s-a întâmplat atunci în august. Bun, hai să vedem aici, sigur dacă nu mută și Banca Japoniei ca să se înțeleagă foarte, foarte bine. Porumbul nu ne facem încă, potențial bottom aici, nu ne facem încă probleme până când urcă peste 461. Până atunci încă ai mai putea să ai pe un potențial bottom care putea veni anul viitor, 2026. Rămâne de văzut aici. Grâul la fel, recesiune, putem să vedem, am scris aici regiunea asta, recesiune, zona de recesiune 421 pentru grâu. Desigur aici ai putea avea o reacție majoră. Desigur dacă vezi reacții de genul ăsta în recesiune, aici sunt de shortat sau de vândut, în niciun caz de cumpărat grâu, de orice e prea târziu. Adică când vezi mutarea pe grâu e deja prea târziu. Prea târziu să te poziționezi în așa ceva. Bun, mergem mai departe. Întăierea dobândii de reședințe, proiecțiile economice, mai avem 10 minute. Foarte importantă asta și o să analizăm imediat în timp real cum o avem în 10 minute, 15, rămâne de văzut. O găsim pe internet undeva și o analizăm. E foarte important aici, astea sunt previziunile din iunie. Ok? Se poate observa aici, June 2024. E foarte important să vedem aici ce ne zice Fed-ul. La partea asta 2024 ne interesează în mare cum va ține dobânzile. Vedem că 2024 vrea la 5,1. Aia era preconizarea pentru Fed. Mai rămâne 5,1. Nu cred că dar aici e important dacă am vedea un 4,5, un 4, atunci îți dai seama că s-ar gândi piața, mamă, taie Jerome, rupe. Ok, deci asta ar putea fi bullish dacă vedem sub 4,5, de exemplu, ok, regiunea asta de aici, previziunile economice, GDP-ul nu ne interesează de mult, unemployment rate-ul ne interesează. Ce Jerome aici? Urcă la 4,5, vezi, 4,2 unde este în momentul de față era preconizat pentru 2025, aici la ultima previziune economică. PCU și aici și el important și Core PCU, ambele sunt importante, vedem dacă vede ceva aici. Dar la lucrurile astea plus probabilitățile de tăiere, putem să vedem aici, sunt undeva de 1,2%.
pe anul ăsta se poate observa. Asta ar însemna 2 tăieri până la final. Deci la ce să așteaptă piața, mergem mai departe rapid, deci astea sunt lucrurile la care trebuie să fim atenți și desigur, voilà, doamnelor și domnilor, rata dobânzii de referință aici putem să observăm așteptat tăiere, 50 de puncte de bază, probabilitate 55% în momentul când eu am făcut acest grafic. La ce mă aștept, de fapt nu la ce mă aștept vă arăt imediat la teoria lui Jerome Powell, dar tăiere 25 de puncte de bază ar fi neutru bearish din punctul meu de vedere, dar depinde de atitudine și am vorbit la început, 25 de puncte prima dată ar fi probabil interpretat bearish la ora 9, adică 10 minute și apoi probabil am vedea un pump, poate mai departe dacă Jerome Powell liniștește lucrurile cu încă câteva tăieri sau previziunile economice vor arăta asta. Tăiere 50 de puncte de bază, neutru spre bullish a zice dacă Jerome Powell vine și liniștește lucrurile că nu vine recesiunea. Deci cam asta, mă aștept dam la frate decizie și pam când vorbește Jerome, dar depinde, ok? Dar depinde. Depinde dacă e 25 sau 50, am fost destul de clar la început, ok? Deci dacă este în zona de 25 de puncte de bază, ar putea să fie dump la aflare și pump la decizie. Dacă ar fi 50, atunci ar putea să fie total invers. Okay? Ar putea să fie total invers. Bun, ce să mai observăm aici? Dar probabilitatea era 55% în momentul când am pus-o eu aici, de pe Fed Watch Tool. Ce mai observăm aici? Observăm această incertitudine. Așa a rotat din septembrie 1 până în 13. Zona de volatilitate pe dacă taie 25 sau 50. N-am mai văzut-o din 2008. Deci mulți ani de zile, peste 10 ani. N-am mai văzut așa ceva aici. Atunci la lui Jerry, hai să o vedem aici. Deci eu mă aștept la 25 de puncte de bază, la asta mă aștept eu, 25 de puncte de bază dovish, la asta mă aștept în mare parte, dar dacă vedem 25 de puncte de bază și hawkish, asta ar putea fi cel mai nasol scenariu, dar nu cred. 25 de puncte de bază dovish ar fi, din punctul meu de vedere, pansamentul pe care piața ar trebui să-l aibă pe termen median, nu imediat, ok? 50 rămâne de văzut. La ce se așteaptă domnii de la Goldman Sachs? Nu, JP Morgan. JP Morgan aici, desigur, dacă 25 de puncte de bază, dovish, this is Goldilocks, exact ce vrem și noi, deci asta vrem. Aici, since the approach reflects confidence in the underlying growth story with room for upside risk, aici S&P-ul până la 1.25 s-ar aștepta JP Morgan și da, pot să fiu de acord. 50 de puncte de bază și dovish aici, another positive outcome, deci orice cu dovish 50-25, bine. Acum, hawkish cu 25 de puncte de bază ar fi cel mai nasol scenariu, cu minus 2% aici pentru bursa americană. Și desigur, this is a bearish outcome, desigur aici minus 1% pentru S&P dacă am avea hawkish și 0.5. Deci nu știu de ce ar da asta. Bun, deci cam asta. Aici 50 de puncte dovish bullish, 50 de puncte hawkish, neutru bearish. Bun, cam asta ar fi așteptările. Acum hai să ne uităm un pic și la grafici aici, că sunt și multe în regiunea asta. Mai avem 5 minute. Dacă ne uităm aici, volatilitate pentru Bitcoin așteptată plus 3% în median, în extrem plus 6, minus 6, adică plus 3, minus 3, plus 6, minus 6 în extrem. Și am putea vedea regiunea de 61.361 la nivelul sus și am putea vedea 57.467 la nivelul de jos. Ar putea să atingă amândouă, băi, eu n-aș fi șocat să atingă amândouă de data asta, doar aceea este posibil să avem scenariul ăla cu pump înainte, dump înainte, pump, adică am putea vedea ambele scenarii. Dar dacă vedem un 50 bullish, ar trebui să ne poțem în regiunea asta de aici, 61.3, 63, 25 bullish, la fel în regiunea asta de aici, ok? Dacă totuși vedem un 25 prima dată și nu știe piața ce face, poate ne tranzacționăm prima dată în regiunea asta de aici, dar ulterior mă aștept totul la un pump. Dar astea sunt zone de volatilitate așteptate, cel puțin din punctul meu de vedere. Acum, ca și reacție aici, acest grafic creat de mine, putem să observăm ce s-a mai întâmplat încă din trecut aici la tăierea dobânzii. În 2020 a fost ultima tăiere de dobândă în care Bitcoin a plus un 3,54%. În 2019 din nou am avut tăiere, aici am avut de la 2,5 la 2,25, adică 25 de puncte de bază, Bitcoin a urcat cu 5,23 aici, ok? Și a pus din nou bottom în corona aici pe urcarea asta, dar în 2024 când dobânda a rămas la același nivel, opiniile au fost împărțite, putem să vedem aici. Am avut scădere, urcare, acum ultima pe 31 iulie a fost scădere, ce am avut 2,2 dacă e să ne raportăm la zona asta. Previziunea ar fi că dacă vedem 25 de puncte de bază un plus la 3%, dacă vedem un 50 de puncte de bază un 7%, dar țineți cont că astea sunt doar probabilități și depinde de atitudinea lui Jerome. 4 minute, domnilor, 4 minute, dar mai avem.
S&P return 12 luni. Ce se întâmplă la 12 luni pe S&P 500 de la prima tăiere? Știm foarte bine, l-am mai arătat. Probabilitatea este în favoarea taurilor, contrar aparențelor din piață și de pe Twitter. Aici putem să vedem că de prin 1929 până în 1995, de fapt, când s-a tăiat dobânda, la un an distanță eram pe plus. Ok? Bun. Acum 2001-2007, în istoria recentă, aici, astea au fost cumulate cu o recesiune, un pic mai adâncă. Și aici a fost, în 1929, totuși piața picase înainte. Dar aici am avut minus 13 și aici am avut minus 17 la un an distanță. Dar în iulie, la ultima, să zicem așa, zona de tăiere, am avut un plus 8,7 la distanță de un an. Deci, probabilitatea în favoarea taurilor pentru această tăiere pe termen median de un an. Acum, randamentele S&P după prima reducere a dobânzii scenariului Trump-Harris, le-am arătat și pe astea, ar fi mai bun, facem așa direct, ar fi scenariul mai bun Trump-Harris, ar putea fi volatilitate dacă am vedea câștigă Harris în noiembrie și putem să observăm că Harris este în față cu 51%, din nou Trump a fost a treia încercare de asasinare, chiar încearcă ăștia rapid. S&P-ul plus 1,5, minus 1,5 așteptat aici pe volatilitate. Această prezentare a fost deja pusă pentru cei de pe Patreon, aveți linkul în descriere. Am avea plus 1,55 dacă Jerome este dovi și vine tăierea așteptată, dacă nu minus 1,54. Avem aici un singur, două grafice de fapt, volatilitatea pentru DXY, avem aici un plus 1, minus 1, undeva la 101, posibil să-l vedem la 9, acum în câteva minute regiunea asta și apoi dump în regiunea de jos. Iar vedem aici ce s-a întâmplat, exact ce v-am arătat și eu mai devreme, din 2001 pare că am avut recesiune, din 2000 am avut recesiune de fiecare dată când s-a tăiat dobânda, deci recesiunea a venit, să zicem așa. Asta este prezentarea pe care am făcut-o. Dacă vă place, apăsați butonul de like, am lucrat ceva la ea, mai avem 3 minute. Acum, hai să vedem cum arată piețele înainte, ok? Înainte. Înainte pare că Bitcoin pump aici, Bampanaccio pe Bitcoin înainte, 61.139, vine oare 0,5? Știi foarte bine teoria, 0,5 ar putea fi pump, dar când vorbește Jerome dump, dar rămâne de văzut încă e prea devreme, mai avem 2 minute aici și vom vedea imediat în timp real ce se întâmplă. O să dăm pe timeframe de 1 minut. O să intru eu aici rapid pe calendarul economic calendar, ca să vedem în timp real ce se întâmplă și vi-l arăt și vouă imediat. Decizia se așteaptă decizia. Ce mai ziceți pe chat? Bubuie chat-ul sau nu bubuie chat-ul? Lăsați comentarii pe chat, lăsați-le pe chat. Bun, mă uit pe chat, mai avem un minut să curgă fluviu Mississippi, aici, deoarece suntem destul de aproape. Suntem 3126 pe live, madre de mia. Foarte bună prezentare, mulțumim pentru munca depusă, much love. Dacă vă place, acest conținut este gratis, tot ce puteți face este să apăsați butonul de like. Avem sub un minut, 3225 pe live, hai să vedem în timp real ce se întâmplă aici. Lăsați și voi pe chat dacă vedeți înaintea mea ce se întâmplă. 60.134. Pregătiți-vă de volatilitate pentru Bitcoin aici, BTC, USD. Mergem rapid pe Coinbase să vedem volatilitatea aici. În 60.000 pare că o mică corecție, dar nimic fenomenal momentan. Aici o să stăm cu ochii și în stânga și în dreapta, pare un mic dump aici, toată urcarea asta înapoi, cel puțin momentan BTC-ul. Vedem aici câteva secunde ne despart de această decizie în ceea ce privește politica monetară din SUA. Hai să vedem, volatilitatea crește în continuare, mai avem un poco, hai să vedem dacă, hai să vedem, dăm un refresh și așteptăm în continuare, pare că încă nu vedem, imediat, ne uităm aici, lăsați pe chat dacă ați văzut-o înainte, vedem un pump, 50, tăiare 50, pump-ul, deci teoria a fost bună, vedem 50 Pampanaccio, acum vine Dampanaccio, oare în momentul când vorbește Jerome Powell? Hai să vedem, 61.617 pentru BTC, Moon the baby. Ok mă, deci a făcut-o Jerome, a tăiat 50, e bine, acum trebuie să vină să ne spună că a tăiat-o dintr-o posibilă soft landing, nu recesiune, deci multă lume s-a așteptat să fie un scenariu bearish când taie Jerome 50, ceea ce nu e, ok? Bun, deci 50 de puncte de bază
pump. Acum vedem ce se întâmplă când vorbește Jerome. Oare vedem dump-ul? Rămâne de văzut. Rămâne de văzut. 60.725 aici pentru BTC. Să sară chat-ul în aer. Să sară chat-ul în aer. Ok? 60.700 aici. Nu știu ce spăceat că nu văd neapărat că nu mai am un monitor aici. O să mă uit imediat pe telefon. 3.500 istoric. 60.878. Dar vedem dacă atinge targetul pentru zona asta. Care ar fi fost targeturile? Hai să mergem un pic pe 4 ore aici să ne uităm la targeturile așteptate în ceea ce privește BTC. Am fi avut 61.300, pare că ușor mergem spre regiunea respectivă, 61.004, ok? Nu m-ar șoca deloc să vedem și sus și jos, adică când vorbește Jerome, să fie jos. Acum vrem să vedem, imediat ne uităm la previziunile economice pe care le caut eu imediat. Imediat, pump. Deci am văzut pump-ul, teoria a fost bună, 50 de puncte de bază pump. Acum vedem dacă vine dump, cum vorbește Jerome Powell. Bun, Federal Reserve cuts interest rates by 50 de puncte de bază. Deci pare că probabilitățile au avut dreptate data asta în ceea ce privește această tăiere de 50 de puncte de bază. Dar mai avem un hop. Tăierea e bullish din punctul meu de vedere, mai ales 50 de puncte de bază. E bullish, am discutat mai devreme de ce este bullish, mai ales pe termen lung. 50 de puncte, bine. Teoria, vine altcoin season? Bă, dacă mai taie Jerome de 3 ori ar putea. Eram aici 2400, cred că atinge și ETH sau nu? Ne uităm imediat și la ETH aici. Nu, 2331 doarme. E oare momentul capitulării ETH BTC? Ne uităm imediat. ETH BTC minus 1%. Aici ar putea fi momentul capitulării pentru ETH BTC, mai ales că știm foarte bine că se apropie de o zonă de bottom. Bun, hai să vedem economic projections. Ne uităm imediat. Să vedem dacă le găsim. Bun, cred că le-am găsit. Le-am găsit din septembrie. Le-am găsit. Imediat ne uităm pe ele. Imediat, pregătiți-vă. Pregătiți-vă că le-am găsit și imediat ne uităm. Imediat o să-mi trimit eu această poză rapid și imediat le discutăm. Bun. Și ar mai putea tăia, văd aici 50, dar discutăm imediat. Mulți din piață zic că ar mai putea tăia 50 de puncte de bază anul ăsta, dar discutăm imediat. Fac eu rost de această poză și vă pun și vouă aici pe grafic. Între timp, loviți cu putere butonul de like, deoarece ne uităm imediat la previziunile economice care sunt foarte importante. Foarte importante. Bun, cei care au zis că 50 de puncte de bază e bearish, nu aveau de ce să zică asta, deoarece nu suntem în scenariu din august. Ok, 50 puncte de bază, reacție bullish. Acum depinde ce zice Jerome, dacă Jerome nu e atât de dovish, e posibil să vină corecția. Dar ne uităm imediat la previziunile economice. Aici, live istoric, bun, am găsit-o și uit-o aici pentru toată lumea să o vadă. Previziunile economice septembrie 2024. Bun, putem să vedem aici jos, dacă uitați jos, putem să vedem June projections, erau la 5,1, acum sunt la 4,4. Ce vă ziceam? Sub 4,5 bullish. Momentan avem cât 5, asta ar mai însemna că va mai tăia minim 50 de puncte de bază până la final de an. Ceea ce e excelent și probabil va tăia, pentru că dacă au pus aici în previziunile astea, desigur Fedul probabil va face asta nu cum a fost în trecut, deoarece atunci eram pe la jumatea anului. Acum șansele sunt mai mari ca Fedul să țină de treabă. Bine, a zice și asta o puteți vedea aici, Federal Fund Rates 4,4. Asta ar însemna încă măcar un 0,5 aici. Vedem ce zice Jerome. Între timp, Bitcoin dump. Am avut pump, acum vedem dump. Am zis că nu m-ar șoca să le atinge pe amândouă, foarte aproape de a atinge regiunea de 61.327. Întrebarea e dacă atingem 57.4. Nu m-ar șoca deloc să vedem o mare bubuială aici din partea market makerilor când vorbește Jerome Powell, dar momentan în favoarea taurilor. Ne întoarcem la previziunile economice. Să mai observăm ceva aici. Putem să vedem PCE inflation 2,3 în iunie, 2,6, extrem de bine. Se așteaptă Jerome ca inflația să rămână low, bine. Core PCE-ul 2,6, bine și ăsta. Unemployment rate-ul 4,4. 4,4, deci cred că de asta a tăiat, pentru că se așteaptă că până la final de an o să avem 4,4 și interesant de întrebat aici pentru Jerome Powell. Ce înseamnă asta, Mr. Pavel? Ce înseamnă asta? Deoarece asta ar putea fi singura chestie un pic mai negativă de aici, deoarece June projection
4, acum, în septembrie, 4,4. Deci, înțelegi, pare că el se așteaptă ca șomajul să rămână elevat și piața muncii să rămână, desigur, destul de tight. Bine, nu tight la modul că e bună, ci rea. Bun, GDP-ul 2,1 se așteaptă ca proiecția până la final de an să fie de 2,1, ceea ce din nou este bine. Toate datele astea arată un soft landing în afară de un unemployment rate. Dacă și unemployment rate-ul era la un 4,2 aici, proiecția era bună, totuși putem să vedem în 2025, asta e median, ai central tendency și range, asta nu ne interesează. Totuși, Jerome Powell se așteaptă ca șomajul să rămână aici. Deci, dacă observăm, el se așteaptă la soft landing, dacă e să o luăm 2025-2026, totuși se așteaptă ca șomajul să rămână totuși elevat, să nu pice aici, da? Ok, putem să vedem un projection la 4,1, aici 4,2. Se așteaptă totuși să rămână un pic elevat, dar nu extrem de mare. Întrebarea e, dacă urcă șomajul peste 4,5, ce se va întâmpla cu Jerome Powell? Asta este întrebarea. Dar extrem de bine, momentan, adică nu știu cum ați citit-o voi până acum, dar citirea pe care am făcut-o aici e, adică bună, analiza pe care am făcut-o aici bună, decentă, numai că acum vrem să auzim și din gura Mr. Jerome Powell, tata Powell, cum vrei să vreți să auzim și din gura lui și desigur vrem să auzim din gura lui acel soft the landing, baby, acel soft the landing, asta vrem să auzim și ne întoarcem aici. Cum ați văzut-o voi, domnilor? Cum ați văzut voi acest 50 de puncte de bază? Din nou, Jerome pare că n-a făcut o surpriză în final, doar ce probabilitatea era de partea a 50 de puncte de bază. A dat 50 de puncte, Pampu a venit pe 50 de puncte, acum oare vine reversul medaliei când vorbește Jerome Powell sau mâine? Rămâne de văzut. Bun, în First Cut in 4 Years, da, am văzut 3500 de persoane și doar 1700 de like-uri. Trebuie să rezolvăm asta. Aveți aici, desigur, butonul de like. O ducem în 2000 până vorbește Jerome Powell și facem analiză pe toate piețele. Cred că nu are niciun fel de șansă să ne atingă 2000 aici, ok? Bun. Aveți toate linkurile în descriere, țineți cont că avem un sponsor pe canal și la XV sunt exchange de cripto românesc, aici în România, venit de aici din România, îl puteți testa, aveți linkul în descriere, sunt sponsorul acestui canal și toate linkurile le găsiți aici în descriere, nu mai zăbovesc eu de la Patreon la danielțe.ro/shop, dacă vreți NordVPN cu reducere 60% cu prima lună gratis, toate astea le găsiți aici, Bybit, toate, eToro, Binance, le găsiți pe toate în descriere, nu mai stăm. Bun, mai bine mai stăm pe chat, asta zic. Bun, 0.5 pentru mine este bearish. Nu neapărat, Claudiu, nu neapărat, depinde ce zice, ok? Depinde ce zice. Încurg balele după o corecție, zice Dragos Simionescu, aici. Forța Melissa, este și Melissa pe chat. Hei Melissa, mi-a plăcut ultimul tău video. Da, Melissa a rupt cu ultimul video, nu știu dacă l-ați văzut, dar în mare parte uitați-vă, e foarte tare pe Quantum, foarte tare. Între timp Bitcoin volatil ca naiba. Asta ne așteptăm la Jedi. Mă aștept la Jedi aici în ceea ce privește Bitcoin, deci țineți-vă bine că nu s-a terminat. Asta mi se pare începutul aici pentru BTC în seara asta. Mai luăm o gură de cafea deoarece probabil o să fie o noapte lungă. Long night. Bun, ne mai uităm și la imediat la piețe. Mai avem vreo 20 și ceva de minute până când vorbește Jerome Powell. Deci mai avem un pic. Crypto unde este? Este aici. Îți dai seama că este aici, n-avea cum să rateze. Dintre 3556 el este 1. Dar ce 1? Adică Crypto s-a ținut de treabă ca lumea. Bun, s-a dus și Crypto, gata, zice Andrei M. De ce s-a dus Crypto? Ai răbdare că Crypto n-a performat încă la adevăratul lui potențial. O tăiere de dobândă, istoria ți arată că dacă chiar ai volatilitate între timp, pe termen lung este pozitiv, doar ce vin banii. În sfârșit vin banii. Dacă vrei altcoin season, vrei rate scăzute. Dacă vrei all-time high sustenabil pe Bitcoin, vrei rate scăzute. Nu vrei 5,5%. Adică Bitcoin a făcut ceva extrem să facă all-time high cu 5,5%. E incredibil pentru un asset de risc precum Bitcoin. Bun, cred că a dat 50 ca și UK să taie 25. Asta ar fi preconizarea. 25 la următoarele 2 ședințe. Dominanța este agresivă în sus, imediat ne uităm. Ar putea fi momentul. Ar putea fi momentul în care vedem capitularea pe alți. Ar putea fi momentul versus Bitcoin, mă refer. Bun, 0.25 era posibilă recesiune dacă anunța? Nu, nici 0.5, nici 0.25, nu este posibilă recesiune. Dacă era 0.75 sau 1, atunci era problemă. 0.5, ok, dar trebuie să ne spună de ce, deoarece datele, să zicem așa, nu duceau neapărat spre un 0.5. Vedem și opinia lui Jerome care a fost, poate s-a gândit și sper să-l întrebă Rachel dacă cumva considerați, domnule Pavel, că n-ați tăiat la timp data trecută 25 de puncte de bază, având în vedere reacția piețelor din august. Asta ar fi o întrebare bună.
Și a doua întrebare bună, considerați că sunteți pe drumul cel bun spre soft landing? O altă întrebare bună, deci asta e 20, deci asta e 50 și nu 25 de puncte de bază, vă e frică de o recesiune? Și o altă întrebare bună, de ce șomajul? De ce șomajul este în previziune la 4,4 pentru anul ăsta? 50 la anunță membership de la CryptoAce, s-a zis lumea că nu este pe chat, ba este și imediat va are chat-ul care trebuie să bubuie, bubuială pe chat. Dați pe bubuială, că mai iau aici o gură de cafea, o gură de apă. Le combinăm până când apare Jerome Powell, atunci o să fie și mai nebunie. Și mai nebunie. Apă și flotări. Apă și flotări, toate și cafea și atât. E suficient. Champions League-ul pentru piețele financiare este astăzi. Și face foarte mare plăcere să stau aici cu voi. Sper că v-a plăcut până acum acest live, prezentările, tot. Încerc să fac, să ridic ștacheta cât pot. Cât pot de sus, cât mă duce, vreau să ridic ștacheta extrem de mult pentru aceste live-uri. Bun. Hai mai departe. Da, nu uitați să vedeți video Melissa despre Quantum, îl găsiți pe canal la Videos. Da, înceți în jos la Videos, foarte tare, foarte tare. Dacă nu îl înțelegeți, mai uitați-vă o dată, deoarece este foarte important. Înțelegeți partea de Quantum. Vine unul și de la Ioana, probabil joi sau vineri, despre Ubi. Văd aici Mădălina S a luat. Am văzut că a mai luat cineva, dar a dispărut foarte rapid graficul. Alexandru a luat și el, Rizu a luat și el aici. Am văzut ceva, dar a dispărut foarte rapid. Deja s-au strâns 2000 de like-uri și nici măcar n-a intrat Jerome Powell. Deci nu știu ce nebunie curată. Bun, Moet, hai tată cu Pampu. Melissa face o treabă foarte bună, așa zic și eu, și creșterea este vizibilă. Și la Melissa și la Ioana trebuie să aveți totuși răbdare. Nu sunt familiarizat atât de mult cu sfera asta de video, dar cu cât or să facă mai multe, cu atât o să aveți două persoane care sunt foarte dedicate în ceea ce privește piețele financiare. Ok, de asta trebuie să le susțineți foarte mult. Și pe ceilalți creatori de conținut, desigur, dacă ei sunt persoane ok. Bun, mai departe, Moon Baby, Moon, oh my god, like 50% ce ceva aici, Moon Baby, bun, vine și vremea noastră, cel puțin, 2024 a fost mai mult cu rele decât cu bune, dacă e să o luăm așa, 2023 a fost pe o revenire, 2024 am avut hype-ul ăla la început de an, în care, da, Bitcoin a făcut all-time high, unele altcoin nu au performat bine, dar totuși nu au performanțele din trecut și asta, totuși, trebuie să vă dea de gândit, pentru că aceste altcoin sunt încă foarte jos, Bitcoin încă destul de jos față de ciclurile precedente. Ethereum încă destul de jos față de ciclurile precedente. Și tot așa, adică încă n-am experimentat full ciclu de bull și la un moment dat vom avea și treaba respectivă. Dar în primul rând trebuie să dăm Bitcoin peste all-time high sustenabil. În 2020 clar că am avut Bitcoin all-time high sustenabil, s-a dublat atunci. Acum nu s-a dublat, deci n-ai avut, dar cu politica monetară la 5,5 la dobânzi, n-ai ce să dublezi, adică e foarte greu. Trebuie să ai bani ieftini pentru a putea avea lichiditate, că nu cumpăr eu, tu și încă vreo 5 de la bloc și pompează Bitcoin la all-time high. Nu așa se întâmplă. Și ați văzut cât selling pressure a fost de la mineri și de la celelalte entități și manipulări și chestii treste. O idee pentru ce ai putea să pui un slow, merge foarte rapid. Chat-ul acum merge rapid, deoarece oamenii au lăsat comentarii, nu merge mereu atât de rapid, dar înțeleg ce zici, nu lăsăm așa toată lumea să-și facă damblau pe chat. Mai investești în sui? Desigur, am luat deja 2 poziții, dacă nu 3, nu mai țin minte exact. Găsești portofoliul meu la zi, cu prețuri medii, tot anunțat dinainte pe Patreon, tot și la acțiuni, și la cripto, și la cripto de risc, că le-am împărțit, îți dai seama. Bun, 3,5 o să fie în altcoin season, probabil 5.000 plus, mai ales pe un FOMC o să fie 5.000 plus cel mai probabil. Bun, s-a dat pachet, zice Sorin Olariu, Bitcoin foarte volatil în continuare și o să continuăm și noi aici. Bitcoin foarte volatil, 60.190. Hai să mergem să ne uităm un pic pe partea de S&P 500, dacă s-a întâmplat ceva acolo sau nu. Ați văzut previziunile economice aici? Ioana, dacă ești pe chat, pune-le și tu, te rog, le găsești, nu mai scrie așa pe Twitter, Economic Projections. O să le găsești, pune și tu, te rog, aceste proiecții. Nu știu dacă, cred că ai postat deja, o să dau și eu un retweet, n-am avut. Intrați pe Crypto aici, deoarece acolo aveți știri tot în timp real. Bun, vedem, dar continuăm cu analizele aici și mergem pe S&P imediat.
Unde este S&P-ul? Aici, 5646 în ceea ce privește S&P-ul, foarte, foarte rapid. Am avut aceeași urcare aici la 0,5, numai că acum aveți de înapoi. Ce nu-i place aici pieței? Asta este întrebarea. Am avut pump-ul în 0,5, cum era normal, și acum ce fac balenele? Ies, adică pe pump-ul ăsta, pur și simplu ei așteptau 0,5, așteptau ca oamenii să intre agresiv, să zicem așa, și apoi să dea dump. Foarte probabil și acest scenariu în ceea ce privește piețe, dar poate nu le-a plăcut ceva și vedem imediat de la Jerome aici. Dar pump-ul era așteptat și apoi dump-ul, nu? Că asta era teoria în ceea ce privește, dacă vedem 0,5. Dacă era 0,25, ai văzut dump prima dată, doar ce piețele ar fi acceptat. Desigur 0,5, ok, și atunci ai fi avut pump în discursul lui Jerome Powell, ceea ce nu s-a întâmplat. Bun, hai să uităm aici. Deci S&P-ul arată așa, volatil, pare că a avut pump-ul și n-a putut să ducă până la cap. N-a atins target-ul, implied volatility 1.55 aici, creat de mine per odds din ciclurile precedente de FOMC. Okay? Nasdaq-ul, aceeași reacție aici pentru Nasdaq, putem să vedem s-a dus undeva spre 19.639, mai e ceva aici, nu știu dacă mai e ceva, Meta, nu vedem nimic la Meta, vreau să văd DXY-ul, mă mai interesează, dacă mergem pe Forex, reacția probabil bearish, ok, implied volatility un pic mai jos, asta poate era prima zonă de volatilitate 103, da, sunt șanse destul de bune ca aici să vedem o remontadă de la DXY când vorbește Jerome Powell, adică sunt șanse bune per probabilități. Aici DXY să facă o mică remontadă când vorbește Jerome Powell, poate scoate ceva pe gură, ceea ce n-ar trebui, desigur o să ne trebuie ăștia de soft landing și de recesiune. Dar momentan reacțiile așteptate la un 0,5, ok? Reacții așteptate la un 0,5, chiar și am scris aici, dacă mergem la mine pe Twitter, rapid. Bun. 2 secunde. 2 secunde să dau un mesaj. Bun, dacă mergem la mine pe Twitter, pe Twitter și vă arăt imediat ceva aici. Unde era? Când îl găsesc, vi-l arăt. Bun. A tăiat deja Jerome dobânda mai devreme de crește BTC-ul, da, a crescut de ieri, așa, bun, asta oricum ne așteptam data trecută pe live, am avut pullback în 57 aproape, 58 și apoi asta, destul de bine, bun, asta este următorul video al Ioanei care o să vină. Hamster Combat și el se listează aici, știu că ați farmat cu hamsterul ăsta pe Telegram, se listează pe Binance pe 26 aici, aveți totul pe Twitter. Bun, unde era? Aici. Asta am zis. Ok, știu că mulți sunt speriați că Jerome poate taie 50 de puncte de bază miercuri, dar nu ar trebui. Piața chiar asta vrea. Acum și ne-a arătat asta vineri, când au crescut șansele de la 25 la 50 pentru tăiere. Ok, piețele au crescut. Dacă țineți minte, vineri, Bitcoin s-a dus peste 60.000 pentru că au crescut aceste probabilități. 50 de puncte de bază era nasol doar dacă eram într-un colaps ca cel din august, dar nu suntem, iar piețele și-au revenit. Desigur, argumentarea lui Jerome de ce taie 50 și nu 25 este importantă, cred că o să spună că vine dintr-o normalitate, nu o posibilă recesiune. Deci 50 de puncte de bază tăiere egal bullish. Dacă taie doar 25 acum, e mai mare problema, just my 2 cents. Ok, am 25, acum să vedem continuarea aici, DXY să duce la 0, domnilor, trebuie să vorbească Jerome mai repede decât să duce la 0. It's going to zero. It's going to zero. It's going to zero. Bun, it's going to zero or is not going to zero? Asta este întrebarea. Pump sau dump aici, 3500 de voturi. Ce ați votat? Ia să vedem. Ce ați votat? Pump 54%, pump a fost. Pampanacio a fost. Ați avut dreptate de 54%, dump 46%, dar nu e timpul pierdut în timp ce DXY se duce la 0 până vorbește John Powell în 10 minute, cred că se duce sub 100. Vedem imediat ce se întâmplă în criptomonede și facem un overview imediat. 60.006 remontada pentru BTC aici. Deschide gura Powell direct all-time high, dintr-o candelă, nu? Asta am vrea. Direct, deschide gura Powell, rachetă planetară. Nu am vrea asta sau nu am vrea? Nu știu, poate unii sunt short, știi? Asta e. Asta ar fi problema aici de bază. Dar hai să vedem.
Hai să vedem rapid dacă facem o mică analiză pe toată piața de criptomonede, Bitcoin ca Bitcoin, dar altcoin-urile, asta e întrebarea. Bun, putem să vedem SUI aici, din nou în așteptare pe performanță, adică mă aștept la SUI să performeze în continuare, market cap-ul încă mic, știu că pare ciudat, dar market cap-ul pentru ceva ca SUI este încă mic, din punctul meu de vedere, sper să nu nenorocesc microfonul, face și voi cu mâna pe chat dacă nu se mai aude. PTM-ul aici a venit puternic și el 0,6, dar $1 acolo e zona lui. OM se ține binișor 1,09. În rest împărțit. BIM aici din garda nouă, SUI aici din garda nouă, ambele le am în portofoliu de bază. Aș mai vrea să adaug? Da, doar pentru pe un dump. Fetch ai aici din garda vechiuță nouă, să zicem așa, dar avem chestii noi. Și un mic pump. În rest, altcoin-urile pare că sunt în zona de capitulare versus Bitcoin acum. Cum e dominanța? How is the dominance? Cum este dominanța? În 58% aici pentru dominanță, dacă ne uităm rapid, s-a dus în 58,6. Poate mai are, poate ăsta e momentul în care dominanța va pune topul, rămâne de văzut aici, încă arată destul de bullish, aici am Ethereum pe primul loc, dar Bitcoin foarte aproape de ETH ca și procentaje. Aș vrea poate să mai aștept aici, având în vedere că Vitalik dansează și Ethereum încasează, dacă e să o luăm așa. A văzut la conferința aia Bitcoin, de fapt nu conferința Bitcoin, conferința din Singapore, care acum e destul de hot, a dansat acolo, a cântat ce vă puneam eu pe live-uri în trecut, dacă țineți minte când eram DJ, melodia aia a cântat-o, dar rămâne. Da, cred că formează un bottom și asta ar putea fi exact capitularea de care avem nevoie aici pentru ETH-BTC. Pentru ca, Doamne Sfinte, să urce și această ETH. Nu fac griji în ceea ce privește ETH pe termen lung. Cred că va performa extrem de bine, dar durează, adică nu e chiar imediată treaba aici în ceea ce privește ETH-ul. Bun, altceva aici, ați văzut prezentarea destul de stufoasă, cei de Patreon au deja acces la ea, o puteți analiza și vedea între timp. Vedem că se uită mai mult spre 25, dar pare că Jerry a ales aici 0,5. A ales aici 0,5. Ok, închidem treaba asta de aici și desigur mergem mai departe, lăsați comentarii pe chat. Mai vedem încă 50 de ani membership aici la DUC, nu știu dacă e din trecut sau nu. Vitalik este îndrăgostit, da, și-a făcut gagică și dă dump la ETH. Păi e bine așa. Păi e frumos. Dacă l-aș prinde pe Vitalik. Bun, s-a tăiat cu 0,5. Claudiu, mulțumim, deja au trecut 23 de minute, dar vine acum Jerome imediat. Toți vorbiți pump după down, 54k, riscă toți banii dacă sunteți așa siguri sau nu mai vă aflați în seamă, zice Cristi Pop aici, o facem așa, bam bam, știe Cristi. Ce părere de ref? All time high BTC, ETH de mult, vine și vremea lui, cu rate mai mici de dobândă, dar are și ea o șansă. ETH are și ea o șansă. Bun, dacă sunteți noi aici, stați butonul de subscribe dacă vă place, desigur și clopoțelul, deoarece încerc să postez destul de des. În decembrie îi dau 5k lejer lui ETH, zice în decembrie, dar anul viitor sunt șanse mari să se ducă spre all-time high. Doamne, nu te doare gura cât vorbești, respectiv, Liv Iulian. Când ești pasionat de ceva, nu te doare gura niciodată. Asta ca să știi, ok? Sunt pasionat de treaba asta și să fiu pasionat, atât timp cât sunt pasionat și îmi place să petrec timp aici cu voi, ore întregi, aici le petrec și aici trăiesc, să zicem așa, și respir. Bun. Cât ai dat pe ceas, Daniel? L-am primit cadou, nu am dat absolut nimic. Bun. E-gold la 15.000 sau $15? 6 minute până vorbește Jerome Powell. 6 minute. Ce facem cu Polkadot? Mă distruge. Te distruge Polkadot? Păi cum te distruge? Că n-a făcut nimic în ultimul an. Adică cum să te distrugă? Dacă se ducea într-un $1, da, te distruge Polkadot. Așa e lateral, adică spor la mai acumula niște Polkadot până când urcă și el. Bun. Ce părere de SAI? Vine și rândul lor, numai că așteptările vor fi mari, nu? Odată ce asta vor începe să urce, ai văzut DIM Saga a început să urce un pic, dar vrei să continue, să zicem așa, urcarea. Gold în curând la 120-150, uite, altceva care e un pic mai pozitiv. Pam sau dump oricum, i-am pierdut pe toți pe levri, zice Alex. Off Alex, nu așa, tată, nu așa. Minus 3% în portofel per total pe altcoins în momentul de față e acceptabil. E gol la 0,15 BTC.
Mai sperăm la Atom 100 greu, având în vedere neperformanța din acest ciclu de semi-bull, semi-bear, improbabil, dar 25-30 încă e pe masă. Bun, semi-future se tranzacționează la discount față de spot, interesant, dar câteodată mai e, câteodată se mai întâmplă, nu mai scade pe 555 de K anul ăsta. Vedem, sunt șanse mari să nu, șanse bune, nu mari, având în vedere faptul că știți foarte bine care era teoria mea și vă mai arăt încă o dată. Mai arăt încă o dată care era teoria pe BTC la începutul lunii, dacă mai țineți minte, ok? Și toată lumea, Daniel Niță zice că Bitcoin merge în sus sau merge în jos. Nu este adevărat. Am avut o opinie clară. Dacă iar nu s-ar fi întâmplat, nu s-ar fi întâmplat. Adică au mai fost cazuri când nu s-a întâmplat, știi? Adică nu e niciun fel de problemă. Ne recunoaștem, să zicem așa, lucrurile. Dar asta era teoria de aici, de la începutul lunii, dacă mai țineți minte, în ceea ce privește Bitcoin. Cu începutul de lună bearish și aveam 3 targeturi, 1 cât de cât pozitiv, 52.595 atins la virgulă, 51.4 care de fapt pentru mine asta era targetul median aici, n-a fost departe, 51.431 și targetul extrem care era 47.932, ok? Deci începem luna bearish și terminăm bullish și mă aștept ca această lună să termină pe verde. Cel puțin momentan este pe verde. Dacă această lună septembrie a terminat pe verde, ar fi excelent pentru octombrie să spunem 65.000, ok? Deci dacă luna asta termină așa, încă nu s-a încheiat, 59.100 este regiunea unde am avut open-ul, give or take, ok? Deci încă nu s-a încheiat, încă pot să termin pe roșu, dar dacă încheiem pe verde, pentru octombrie s-ar putea extrem de bine pentru regiunea asta de aici, plus, nu vedeți, nu-i așa? Ia uite, acum vedeți, deci e bine, cred că a bubuit chat-ul. Mă vedeați pe mine, ceea ce nici așa nu e rău, știi, adică se mai întâmplă câteodată. Dar revenind, bun. Revenind aici, dacă ne uităm un pic, da, încă o dată, reluăm că mai avem 3 minute, 51.431, 52.595, 47.932, a atins la virgulă tot la 52.595. Și acum pare ușor că merge spre close, September close așteptat. Și foarte bine, 60.408, 61.700, asta era zona, iar low așteptat 50 septembrie, eu am zis chiar pe 6, chiar pe 6 a fost, ok? A așteptat aici, luna acum e pe roșu, rămâne de văzut dacă se va termina așa. Bun, hai să căutăm aici deoarece vine Jerome peste noi, vine Jerry peste noi, să așează, îi dremură mâna, imediat vedem. FOMC live, ne e foame pe ce? Pe ce ne e foame, pe e foame. Unde e? Uite-l. Op. Să nu ne dea strike. Că nu vrem strike. Bun, aici îl așteptăm pe Jerry imediat și vedem ce se întâmplă. Vedem dacă se întâmplă, dacă nu se întâmplă imediat aici în timp real. Încercăm și Bitcoin să-l punem aici într-un colț dacă se poate. Nu bag mâna în foc, că sunt doar pe un singur ecran. Și e un pic mai dificil, dar încercăm să-l punem pe timeframe-urile mici. Pe Bitcoin un pic pe timeframe-urile mici și încercăm să-l punem, să ne pregătim de acest FOMC. Mai avem un minut, Jerome încă n-a venit, deci îl așteptăm în continuare. Îl așteptăm pe Jerry să vină și imediat cum vine vă dau și vouă aici sunet. Vă dau sunet. Momentan Jerome se lasă așteptat. Ziceți voi pe chat. Bun. 2200 de like. Vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile pe care le-ați dat și că faceți parte din comunitatea asta nebună câteodată, dar și extrem de frumoasă. Bun, așteptăm aici la Jerome să vină. Momentan încă muzică. Ne pune Jerome muzică până mâine dimineață. Ne pune petrecere până mâine dimineață, Jerome. Uite-l aici. Când apare, dăm și noi. Uite, gata. Frumos, o să comentez și eu când, pe aici, pe acolo. Uite-l pe Jerry.
Good afternoon. My colleagues and I remain Confirmați squarely dacă se aude focused ok. on achieving our dual mandate goals of maximum employment and stable prices for the benefit of the American people. Our economy is strong overall and has made significant progress toward our goals over the past 2 years. The labor market has cooled from its formerly overheated state. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to an estimated 2.2% as of August. We're committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment and returning inflation to our 2% goal. Today, the Federal Open Market Committee decided to reduce the degree of policy restraint by lowering our policy interest rate by a half percentage point. This decision reflects our growing confidence that with an appropriate recalibration of our policy stance, strength in the labor market can be maintained in a context of moderate growth and inflation moving sustainably down to 2%. We also decided to continue to reduce our securities holdings. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that economic activity has continued to expand at a solid pace. GDP rose at an annual rate of 2.2% in the first half of the year, and available data point to a roughly similar pace of growth this quarter. Growth of consumer spending has remained resilient, and investment in equipment and intangibles has picked up from its anemic pace last year. In the housing sector, investment fell back in the second quarter after rising strongly in the first. Improving supply conditions have supported resilient demand and the strong performance of the U.S. economy over the past year. In our summary of economic projections, committee participants generally expect GDP growth to remain solid, with a median projection of 2% over the next few years. In the labor market, conditions have continued to cool. Payroll job gains averaged 116,000 per month over the past 3 Punem months, imediat Bitcoin a înapoi, notable ne step uităm la down from the previziuni. pace seen earlier in the year. The unemployment rate has moved up, but remains low at 4.2%. Nominal wage growth has eased over the past year, and the jobs-to-workers gap has narrowed. Overall, a broad set of indicators suggests that conditions in the labor market are now less tight than just before the pandemic in 2019. The labor market is not a source of elevated inflationary pressures. The median projection for the unemployment rate in the SEP is 4.4% at the end of this year, 0.4 higher than projected in June. Inflation has eased notably over the past 2 years, but remains above our longer-run goal of 2%. Estimates based on the Consumer Price Index and other data indicate that total PCE prices rose 2.2% over the 12 months ending in August, and that excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 2.7%. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 2.3% this year and 2.1% next year, somewhat lower than projected in June. Thereafter, the median projection is 2%. Our monetary policy actions are guided by our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. For much of the past 3 years, inflation Bitcoin ran 61 well de mii. above our 2% goal, and labor market conditions were extremely Soft tight. până acum, Jerome. Our primary focus had been on bringing down inflation, and appropriately so. We are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. Our restrictive monetary policy has helped restore the balance between aggregate supply and demand, easing inflationary pressures and ensuring that inflation expectations remain well anchored. Our patient approach over the past year has paid dividends. Inflation is now much closer to our objective, and we have gained greater confidence that inflation is moving sustainably toward 2%. Aur 2600, mamă! As inflation has declined and the labor market has cooled, the upside risks to inflation have diminished and the downside risks to employment have increased.
We now see the risks to 61.3 achieving our BTC. Nu employment and pică, mă, când inflation vorbește goals Jerome. as roughly Ok. in balance. And we are attentive to the risks to both sides of our dual mandate. In light of the progress on inflation and the balance of risks, at today's meeting, the committee decided to lower the target range for the federal funds rate by a half percentage point to 4.75% to 5%. This recalibration of our policy stance will help maintain the strength of the economy and the labor market, and will continue to enable further progress on inflation as we begin the process of moving toward a more neutral stance. We are not on any preset course. We will continue to make our decisions meeting by meeting. Ok. We Adresul la know final. that reducing policy restraint too quickly could hinder progress on inflation. At the same time, reducing restraint too slowly could unduly weaken economic activity and employment. Un pic de ambicoi. In considering additional adjustments to the target range for the federal funds rate, the committee will carefully assess incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. If the economy evolves as expected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 4.4% at the end of this year and 3.4% at the end of 2025. These median projections are lower than in June, consistent with the projections for lower inflation and higher unemployment, as well as the changed balance of risks. These projections, however, are not a committee plan or decision. As the economy evolves, monetary policy will adjust in order to best promote our maximum employment and price stability goals. Ok, să mor data. If the economy remains solid and inflation persists, we can dial back policy restraint more slowly. If the labor market were to weaken unexpectedly or inflation were to fall more quickly than anticipated, we are prepared to respond. Policy is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing both sides of our dual mandate. The Fed has been assigned two goals for monetary policy: maximum employment and stable prices. We remain committed to supporting maximum employment, bringing inflation back down to our 2% goal, and keeping longer-term inflation expectations well anchored. Our success in delivering on these goals matters to all Americans. We understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Hai cu întrebările. Thank you. I look forward to your questions. Hai cu întrebările. Steve Leisman, CNBC. Thank you, Mr. Chairman, for taking our questions. In July, you said you weren't necessarily thinking about a 50. You didn't want to be specific, but you said you were thinking about a 50. The inflation data last week came out a little firmer than expected. Retail was strong, third quarter GDP running 3%. So what changed and made the committee go 50? And how do you respond to the concerns that perhaps it shows the Fed is more concerned about the labor market? And I guess should we expect more 50s in the months ahead? Mai dă 50 sau nu? Întrebare bună, l-a luat bine. So, okay, a lot of questions in there. Let me jump in. Since the last meeting, we have had a lot of data come in. We've had the two employment reports, July and August. We've also had two inflation reports, including one that came in during blackout. We had the QCEW report, which suggests that suggests that the payroll report numbers that we're getting may be artificially high and will be revised down. You know that. We've also seen anecdotal data like the Beige Book. And so we took all of those and we went into blackout and we thought about what to do, and we concluded that this was the right thing for the economy, for the people that we serve, and that's how we made our decision. So that's one question. What was the second and third? How do we make sorry, thank you, sir. How do we figure out in the months ahead, is there another 25 or 50 coming in based on what shall we make that call? Thank you. Sure. So a couple things. A good place to start is the SEP, but let me start with what I said, which was that we're going to be making decisions meeting by meeting based on the incoming data, the evolving outlook, the balance of risks. If you look at the SEP, you'll see that it's a process of
recalibrating our policy stance away from where we had it a year ago when inflation was high and unemployment low to a place that's more appropriate given where we are now and where we expect to be. And that process will take place over time. There's nothing in the SEP that suggests the committee is in a rush to get this done. This process nu se evolves over grăbesc, e time. încă un Of course, proces. that's a projection. That's a baseline projection. We know, as I mentioned in my remarks, that the actual things that we do will depend on the way the economy evolves. We can go quicker if that's appropriate. We can go slower if that's appropriate. We can pause if that's appropriate. But that's what we are contemplating. I would point you to the SEP as just an assessment of where Deci nu se grăbesc ca de tare să continue today, but the individual members rather of the committee are thinking today, assuming that their particular forecasts are realized. Go to Chris. Hi, Chris Rugaber at Associated Press. Thank you. The projections show that the Fed officials expect the Fed funds rate to still be above their estimate of long-run neutral by the end of next year. So does that suggest you see rates as restrictive for that entire period? Does that threaten the weakening of the job market that you said you'd like to avoid? Întrebare bună, dar o să Or does it răspundă suggest la that fel. maybe people see the short-run neutral as a little bit higher? Thank you. I think the way I would really characterize it is this. I think people write down their estimate, individuals do. I think every single person on the committee, if you ask them what's your level of certainty around that, they would say there's a wide range where that could fall. So I think we don't know. There are model-based approaches and empirically based approaches that estimate what the neutral rate will be at any given time. But realistically, we know it by its works. So that leaves us in a place where we expect, in the base case, to be continuing to remove restriction, and we'll be looking at the way the economy reacts to that, and that'll be guiding us in our thinking about the question that we're asking at every meeting, which is our policy stance the appropriate one? We know, if you go back, we know that the policy stance we adopted in July of 2023 came at a time when unemployment was 3.5% and inflation was 4.2%. Today, unemployment is up to 4.2%. Inflation's down to a few tenths above 2. So we know that it is time to recalibrate our policy to something that is more appropriate given the progress on inflation and on employment moving to a more sustainable level. So that the balance of risks are now even. And this is the beginning of that process. I mentioned the direction of which is toward a sense of neutral. And we'll move as fast or as slow as we think is appropriate in real time. But what you have is our individual accumulation of individual estimates of what that will be in the base case. Howard. Howard Schneider with Reuters. How close was this in terms of the decision? You do have the first dissent by a governor since 2005, I think. Was the weight clearly in favor of a 50, or was this a very close decision? I think we had a good discussion. If you go back, I talked about this at Jackson Hole, but I didn't address the question of the size of the cut, left it open, and I think we left it open going into blackout. And so there was a lot of discussion back and forth, good diversity of division, excellent discussion today. I think there was also broad support for the decision that the committee voted on. So I would add, though, look at the SEP. All 19 of the participants wrote down multiple cuts this year. All 19. Deci That's a majoritatea big era change pentru from June, right? 7 of them wrote down 3 or more, and 17 of the 19 wrote down 3 or more cuts, and 10 of the 19 wrote down 4 or more cuts. So, there is a dissent, and there's a range of views, but there's actually a lot of common ground as well. Follow up to that, now that this is in the books, can you give us some guidance as sort of follow up to Steve on the pacing here? Would you expect this to be running every other meeting once we get into next year? Yeah, we're going to take it meeting by meeting. As I mentioned, there's no sense that the committee feels it's in a rush to do this. We made a good, strong start to this, and that's really, frankly, a sign of our confidence. Confidence that inflation is coming down toward 2% on a sustainable basis. That gives us the ability. We can, make a good, strong start, but
And I'm very pleased that we did. To me, the logic of this, both from an economic standpoint and also from a risk management standpoint, was clear. But I think we're going to go carefully, meeting by meeting, and make our decisions as we Ședință go. după ședință. Gina. Hi, Chair Powell. Gina Smilik of the New York Times. Thanks for taking our questions. You and your colleagues in your economic projections today see the unemployment rate climbing to 4.4% and staying there. Obviously, historically, when the unemployment rate climbs that much over a relatively short period of time, it doesn't typically just stop. It continues increasing. And so I wonder if you can walk us through why you see the labor market stabilizing, sort of what's the mechanism there, and what do you see as the risks? So, again, the labor market is actually in solid condition. And our intention with our policy move today is to keep it there. You can say that about the whole economy. The U.S. economy is in good shape. It's growing at a solid pace. Inflation is coming down. The labor market is in a strong pace. We want to keep it there. That's what we're doing. Ok, n-a răspuns, adică a zis că e în condiție solidă, vrea să o țină acolo, piața muncii. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Nick. Chair Powell, does today's action constitute a catch-up in action given recent substantial revisions to the employment data? Or is this larger than typical rate cut a function of the elevated nominal level of the policy rate such that an accelerated cadence could be expected to continue? Okay. Multiple questions there. But so I would say we don't think we're behind. We do not think we think this is timely. But I think you can take this as a sign of our commitment not to get behind. So it's a strong move. Sorry, your other question was? Well, is this about what happened in the employment data between this meeting and the last meeting, or is this about the level of the funds rate, the high nominal level of the funds rate relative to what might be expected if you're trying to maintain equilibrium? So I think it's about, we come into this with a policy position that was put in place, as you know, I mentioned in July of 2023, which was a time of high inflation and very low unemployment. We've been very patient about reducing the policy rate. We've waited. Other central banks around the world have cut, many of them several times. We've waited, and I think that patience has really paid dividends in the form of our confidence that inflation is moving sustainably under 2%. Okay, so I think that is what enables us to take this strong move today. I do not think that anyone should look at this and say, "Oh, this is the new pace." You have to think about it in terms of the base case. Of course, what happens will happen. So in the base case, what you see is look at the SEP. You see cuts moving along. The sense of this is we're recalibrating policy down over time to a more neutral level. And we're moving at the pace that we think is appropriate given developments in the economy in the base case. The economy can develop in a way that would cause us to go faster or slower, but that's what the base case says. And if I could follow up on the balance sheet. In 2019, when you did the mid-cycle adjustment, you ceased the balance sheet runoff. With a larger cut today, should there be any signal inferred about how the committee would approach end state on the balance sheet policy? So in the current situation, reserves have really been stable. They haven't come down. So reserves are still abundant and expected to remain so for some time. As you know, the shrinkage in our balance sheet has really come out of the overnight RRP. So I think what that tells you is we're not thinking about stopping runoff because of this at all. We know that these two things can happen side by side. In a sense, they're both a form of normalization. And so for a time, you can have the balance sheet shrinking, but also be cutting rates. Colby. Thank you. Colby Smith with the Financial Times. Just following up on Gina's question on rising unemployment. Is it your view that this is just a function of a normalizing labor market amid improved supply? Or is there anything to suggest that something more concerning perhaps is taking place here, given that other metrics of labor demand have softened too? And I guess in direct call to Gina is, why should we not expect a further deterioration in labor market conditions if policy is still restrictive? I think what we're seeing is clearly labor market conditions have cooled off by any measure, as I talked about in Jackson Hole.
But they're still at a level. The level of those conditions is actually pretty close to what I would call maximum employment. Okay. So you're close to mandate, maybe at mandate on Jerome that. la mandat, mă. So what's Întrebați-mă de soft driving landing, să it? zică soft să bubuim. Clearly, payroll job creation has moved down over the last few months, Exact. and this bears watching. Meant by many other measures, the labor market has returned to or below 2019 levels, which was a very good, strong labor market, but this is more sort of 2018-17. So the labor market bears close watching, and we'll be giving it that. But ultimately, we believe, with an appropriate recalibration of our policy, that we can continue to see the economy growing, and that will support the labor market. In the meantime, if you look at the growth in economic activity data, the retail sales data that we just got, second quarter GDP, all of this indicates an economy that is still growing at a solid pace. So that should also support the labor market over time. So, but again, it bears watching, and we're watching. And just on the point about starting to see rising layoffs, if that were to happen, wouldn't the committee already be too late in terms of avoiding a recession? So our plan, of course, has been to begin to recalibrate. And as you know, we're not seeing rising claims. We're not seeing rising layoffs. We're not seeing that, and we're not hearing that from companies that that's something that's getting ready to happen. So we're not waiting for that, because there is thinking that the time to support the labor market is when it's strong, and not when you begin to see the layoffs. There's some lore on that. So that's the situation we're in. We have, in fact, begun the cutting cycle now, and we'll be watching, and that'll be one of the factors that we consider. Of course, we're going to look at the totality of the data as we make these decisions meeting by meeting. Bun. Valtatona bine. Michael McKee with Bloomberg TV and Radio. To follow up on that, what would constitute for you and the committee a deterioration in the labor market? You're pricing in basically by the end of next year 200 basis points of cuts just to maintain a higher unemployment rate. Would you be moving to a more preemptive monetary policy style rather than, as you did with inflation, waiting until the data gave you a signal? No, we're going to be watching all of the data, right? So if as I mentioned in my remarks, if the labor market were to slow unexpectedly, then we have the ability to react to that by cutting faster. We're also going to be looking at our other mandate, though. We have greater confidence now that inflation is moving down to 2%, but at the same time, our plan is that we will be at 2%, over time. So. And policy, we think, is still restrictive, so that should still be happening. I'm just curious as to how sensitive you'll be to the labor market, since you forecast we are going to see higher unemployment, and it is going to take a significant amount of monetary easing to just maintain it. So, what I would say is we don't think we need to see further loosening in labor market conditions to get inflation down to 2%. But we have a dual mandate, and I think you can take this whole action as take a step back. What have we been trying to achieve? We're trying to achieve a situation where we restore price stability without the kind of painful increase in unemployment that has come sometimes with this inflation. That's what we're trying to do. And I think you can take today's action as a sign of our strong commitment to achieve that goal. Rachel. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. You're describing this view that you don't think you're behind when it comes to the job market. Can you walk us through the specific data points that you found to be most helpful in the discussions at this meeting? You've mentioned a couple, but would you be able to walk us through what that dashboard told you as far as what you know about the job market now? Sure. So we'll start with unemployment, which is the single most important one probably. You're at 4.2%. That's, I know that's higher than we were used to seeing numbers in the mid and even below mid threes last year. But if you look back over the sweep of the years, that's a very healthy unemployment rate. And anything in the low fours is a good labor market. So that's one thing. Participation is at high levels. It's, we're right adjusted for demographics, for aging. Participation's at pretty high levels. That's a good thing. Wages are still a bit above
what would be their wage increases, rather, are still just a bit above where they would be over the very longer term to be consistent with 2% inflation, but they're very much coming down to what that sustainable level is, so we feel good about that. Vacancies over, per unemployed is back to what is still a very strong level. It's not as high as it was. That number reached 2 to 1, 2 vacancies for every unemployed person, as measured. It's now below around 1, but that's still a very good number, I would say. Quits have come back down to normal levels. I mean, that could go on and on. There are many, many employment indicators. What do they say? They say this is still a solid labor market. The question isn't the level. The question is that there has been change, particularly over the last few months. And, so what we say is, as the risks, the upside risks to inflation have really come down, the downside risks to employment have increased. And because we have been patient and held our fire on cutting while inflation has come down, I think we're now in a very good position to manage the risks to both of our goals. And what do you expect to learn between now and November that will help inform the scale of the cut at the next Ce meeting? crezi că o să înveți, Jerome? More data than usual. More data, Don't of look for course. anything else. We'll see another labor report. We'll see another jobs report. I think we get a second jobs report on the day of the meeting, I think. No, on the Friday before the meeting. And inflation data. We'll get all this data. We'll be watching. It's always a question of look at the incoming data and ask what are the implications of that data for the evolving outlook and the balance of risks, and then go through our process and think what's the right thing to do. Is policy where we want it to be to foster the achievement of our goals over time? So that's what it is, and that's what we'll be doing. Neil. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. We've only been running a little above 100,000 jobs a month on payroll the last 3 months. Do you view that level of job creation as worrying or alarming, or would you be content if we were to kind of stick at that level? And relatedly, one of the welcome trends of the last couple of years has been labor market steam coming out through job openings falling rather than job losses. Do you think that trend has further to run, or do you see risk that further labor market cooling will have to come through job losses? So on the job creation, it depends on the inflows, right? So if you're having millions of people come into the labor force, and you're creating 100,000 jobs, you're going to see unemployment go up. So it really depends on what's the trend underlying the volatility of people coming into the country. We understand there's been quite an influx across the borders, and that has actually been one of the things that's allowed the unemployment rate to rise. And the other thing is just the slower hiring rate, which is something we also watch carefully. So it does depend on what's happening on the supply side. And on the beverage curve question, yes. So we all felt on the committee, not all, but I think everyone on the committee felt that job openings were so elevated that they could fall a long way before you hit the part of the curve where job openings turned into higher unemployment, job loss. And yes, I think we are. It's hard to know that you can't know these things with great precision, but certainly it appears that we're very close to that point, if not at it, so that further declines in job openings will translate more directly into unemployment. But it's been a great ride down. I mean, we've seen a lot of tightness come out of the labor market in that form without it resulting in lower employment. Thanks, Chair Powell. Edward Lawrence, Fox Business. So we've heard some speculation that you may be going with the federal funds rate to 3.5%, maybe under 4%. And there's basically an entire generation that has experienced zero or near zero federal funds rate. And some think we're heading in that direction again. What's the likelihood that cheap money is now the norm? So this is a question. You mean after we get through all of this? It's just a great question that we can only speculate about. Intuitively, many people anyway would say we're probably not going back to that era where there were trillions of dollars of sovereign bonds trading at negative rates, long-term bonds trading at negative rates. Okay. And it looked like the neutral rate might even be negative. So people were issuing debt at negative rates. It seems that's so far away now.
my own sense is that we're not going back to that. Okay. But honestly, no we're going to find money, out. no good. But it feels to me and that the neutral rate is probably significantly higher than it was back then. How high is it? I just don't think we know. It's again, we only know it by its works. And one more. How do you respond to the criticism that will likely come that a deeper rate cut now before the election has some political motivations? Oh. Yeah. So this is my fourth presidential election at the Fed, and it's always the same. We're always going into this meeting in particular and asking what's the right thing to do for the people we serve, and we do that, and we make a decision as a group. And then we announce it, and that's always what it is. It's never about anything else. Nothing else is discussed. And I would also point out that the things that we do really affect economic conditions for the most part with a lag. So nonetheless, this is what we do. Our job is to support the economy on behalf of the American people. And if we get it right, this will benefit the American people significantly. So this really concentrates the mind. Despre Japonia. And, it's something we all take very, very seriously. We don't put up any other filters. I think if you start doing that, I don't know where you stop. And so we just don't do that. Jolene. Thank you, Chair Powell. I'm Jolene Kent with CBS News. My first question is, very simply, what message are you trying to send American consumers, the American people, with this unusually large rate cut? I would just say that, the U.S. economy is in a good place, and our decision today is designed to keep it there. More specifically, the economy is growing at a solid pace. Inflation is coming down closer to our 2% objective over time. And the labor market is still in solid shape. So our intention is really to maintain the strength that we currently see in the U.S. economy. And we'll do that by returning rates from their high level, which has really been, the purpose of which has been to get inflation under control. We're going to move those down over time to a more normal level over time. Just a quick follow-up to that. Listening to you talk about inflation moving meaningfully down to 2%, is the Federal Reserve effectively declaring a decisive victory over inflation and rising prices? No, we're not. So inflation, what we say is we want inflation, the goal is to have inflation move down to 2% on a sustainable basis. And, we're not really, we're close, but we're not really at 2%. And I think we're going to want to see it be, around 2% and close to 2% for some time. But we're certainly not doing, we're not saying mission accomplished or anything like that. But I have to say, though, we're encouraged by the progress that we have made. Hi, Katerina Saraiva with Bloomberg News. I just would love to know kind of how the committee is thinking about the persistence we've seen in housing inflation. Do you think you can return to 2% with housing inflation where it is? Yeah. So housing inflation is the one piece that is kind of dragging a bit, if I can say. We know that market rents are doing what we would want them to do, which is to be moving up at relatively low levels, but they're not rolling over. The leases that are rolling over are not coming down as much, and OER is coming in high. So, it's been slower than we expected. I think we now understand that it's going to take some time for those lower market rents to get into this. But, the direction of travel is clear, and as long as market rents remain, relatively low inflation over time, that will show up. Just the time it's taking now, several years rather than just one or two cycles of annual lease renewals. So I think we understand that now, but I don't think the outcome is in doubt. Again, as long as market rents remain under control, the outcome is not in doubt. So I would say it's the rest of the portfolio, or of the elements that go into core PCE inflation have behaved pretty well. They all have some volatility. We will get down to 2% inflation, I believe, and I believe that ultimately we'll get what we need to get out of the housing services piece too. Some of your colleagues have expressed concern that
with starting to cut rates, you could reignite demand in housing and see prices go up even more. What's the likelihood of that, and how would you react to that? So the housing market, it's hard to game that out. The housing market is in part frozen because of lock-in with low rates. People don't want to sell their home, so because they have a very low mortgage, it'd be quite expensive to refinance. As rates come down, people will start to move more, and that's probably beginning to happen already. But remember, when that happens, you've got a seller, but you've also got a new buyer in many cases. So it's not obvious how much additional demand that would make. I mean, the real issue with housing is that we have had and are on track to continue to have not enough housing. And so it's going to be challenging. It's hard to zone lots that are in places where people want to live. It's all of the aspects of housing are more and more difficult. And, where are we going to get the supply? And this is not something that the Fed can really fix. But I think as we normalize rates, you'll see the housing market normalize. And, I mean, ultimately, by getting inflation broadly down and getting those rates normalized and getting the housing cycle normalized, that's the best thing we can do for householders. And then the supply question will have to be dealt with by the market and also by government. Victoria. Hi, Victoria Guido with Politico. Just following up on some of the labor market talk earlier, monetary policy operates with long and variable lags, and I'm wondering how much you see being able to keep the unemployment rate from raising too much comes from the fact that you're starting to act now, and that's going to give people more room to run versus just the labor market is strong. And then also, if I could, following up on Nick's question, do you see today's 50 basis point move as partially a response to the fact that you didn't cut in July, and that sort of gets you to the same place? So you're right about lags, but I would just point to the overall economy. You have an economy that is growing at a solid pace. If you look at forecasters or talk to companies, they'll say that they think 2025 should be a good year too. So there's no sense that the U.S. economy is basically fine. If you talk to market participants, I mean, business people who are actually out there doing business. So I think our move is timely. I do, and as I said, you can see our 50 basis point move as a commitment to make sure that we don't fall behind. So you're really asking about your second question. You're asking about July, and I guess if you ask, if we'd gotten the July report before the meeting, would we have cut? We might well have. We didn't make that decision, but we might well have. I think that's not, that doesn't really answer the question that we ask ourselves, which is let's look, when at this meeting we're looking back to the July employment report, the August employment report, the two CPI reports, one of which came, of course, during blackout, and all of the other things that I mentioned. We're looking at all of those things, and we're asking ourselves, what's the policy stance we need to move to? It's clear that we literally everyone on the committee agreed that it's time to move. It's just how fast do you go, and what do you think about the path forward? So this decision we made today had broad support on the committee, and I've discussed the path ahead. Elizabeth. Thank you, Chair Powell. Elizabeth Schulze with ABC News. Mortgage rates have already been dropping in anticipation of this announcement. How much more should borrowers expect those rates to drop over the next year? Very hard for me to say. That's from our standpoint. I can't really speak to mortgage rates. I will say, that'll depend on how the economy evolves. Welcome to Moon Baby. Our intention, though, is we think that our policy was appropriately restrictive. We think that it's time to begin the process of recalibrating it to a level that's more neutral rather than restrictive. We expect that process to take some time, as you can see in the projections that we released today. And if things work out according to that forecast, other rates in the economy will come down as well. However, the rate at which those things happen will really depend on how the economy performs. We can't look a year ahead and know what the economy is going to be doing. What's your message to households who are frustrated
that home prices have still stayed so high as rates have Îi been dă în cap high. cu prețul la casă. What do you say to Și those să zică Jerome. La muncă. What I can say to the public is that La muncă, bă. we had we had a burst of inflation. Many other countries around the world had a similar burst of inflation, and when that happens, part of the answer is that we raise interest rates in order to cool the economy off, in order to reduce inflationary pressures. It's not something that people experience as pleasant, but at the end, what you get is low inflation restored, price stability restored. And a good definition of price stability is that people in their daily decisions, they're not thinking about inflation anymore. That's where everyone wants to be, is back to what's inflation. You know, we just keep it low, keep it stable. We're restoring that. So what we're going through now really it restores, it will benefit people over a long period of time. O să beneficiați de ce face Jerome în 25 de ani. Just by virtue of the fact that they don't have to deal with inflation. So that's what's been going on. And I think we've made real progress. We don't tell people how to think about the economy, of course. And of course, people are experiencing high prices as opposed to high inflation. And we understand that's painful. Greg. Hi, Chair Powell. Greg Robb from MarketWatch.com. I was wondering if you could go through, you said just at the beginning that coming into the blackout, there was like an open thought of 25 or 50. You know, the Fed could move either 25 or 50. I would sort of argue that when we had those two last speeches by Governor Waller and New York Fed President John Williams, that they were sort of saying that maybe a gradual approach was going to win the day. I mean, I sort of want to ask a 7-part question about this, but I mean, could you talk? Would you have cut rates by 50 basis points if the market had been pricing in like low odds of a 50-point move like they were last Wednesday? You know, after the CPI number came out, it was a really small probability of a 50-point cut. Does that play in your consideration at all? Just talk a little bit about that. Thank you. We're always going to try to do what we think is the right thing for the economy at that time. That's what we'll do. And that's what we did today. Simon. I-a dat-o. A stat la întrebare 2 minute. Jerome, 5 secunde. You've mentioned how closely you're watching the labor market, but you also noted that payroll numbers have been a little bit less reliable lately because of the big downward revisions. Does that put your focus overwhelmingly on the unemployment rate? And given the SEP projection of 4.4 basically being the peak in the cycle, would going above that be the kind of thing that would trigger another 50 basis point cut? So we will continue to look at that broad array of labor market data, including the payroll numbers. We're not discarding those. I mean, we'll certainly look at those, but we will mentally tend to adjust them based on the QCEW adjustment, which you referred to. There isn't a bright line. It will be, the unemployment rate's very important, of course, but there isn't a single statistic or a single bright line over which that might move that would dictate one thing or another. We'll look at each meeting, we'll look at all the data on inflation, economic activity, and the labor market, and we'll make decisions about is our policy stance where it needs to be to foster over the medium term our mandate goals. Yeah, so I can't say we have a bright line in mind. Matt Egan. Thanks, Chair Powell. Matt Egan from CNN. I know that you discussed earlier how the Fed does whatever the right thing is and nothing else factors in. But in general, can you talk about whether or not you believe a sitting U.S. president should have a say in Fed decisions on interest rates? Because that's something that former President Trump, who obviously appointed you, has previously suggested. And I know the Fed is designed to be independent, but why? Can you tell the public why you view that so important? Sure. So countries that are democracies around the world, countries that are sort of like the United States, all have what are called independent central banks. And the reason is that people have found over time that insulating the central bank from direct control by political authorities avoids
making monetary policy in a way that favors maybe people who are in office as opposed to people who are not in office. So that's the idea, is that, and I think the data are clear that countries that have independent central banks, they get lower inflation. And so we do our work to serve all Americans. We're not serving any politician, any political figure, any cause, any issue, nothing. It's just maximum employment and price stability on behalf of all Americans. And that's how the other central banks are set up too. It's a good institutional arrangement, which has been good for the public. And I hope and strongly believe that it will, continue. Kyle. Hi, Kyle. First, curaj. Campbell for American Banker. Thanks for taking the questions, Chair Powell. A couple regulatory developments in the past week that I want to ask you about. First, last week, Vice Chair for Supervision, Michael Barr, outlined his views for the changes to the Basel III Endgame. I'm wondering if you are in alignment with him on what those changes should be, if those have support on the board in a broad way that you're looking for, and if you think the other agencies are also fully on board with that approach. And then yesterday, other banking regulators. You know what? Hold the second question. Okay, sure. We'll give you the second question. So, the answer to your question is that yes, those changes were negotiated between the agencies with my support and with my involvement, with the idea that we were going to repropose the changes that Vice Chair Barr talked about, and then take comment on them. So yes, that is, that's happening with my support. And is there a date for that? That's not a final proposal, though. You understand? We're putting them out for comment. We're going to take comment and make appropriate changes. We don't have a calendar date for that. And as for the other agencies, the idea is that we're all moving together. We're not moving separately. So that I don't know exactly where that is, but the idea is that we will move as a group to put this again out for comment, and then it'll come. The comments will come back 60 days later, and we'll dive into them, and we'll try to bring this to a conclusion sometime in the first half of next year. Right. And then yesterday there were merger reform finalizations from the other bank regulators. Well, what does the Fed have to do to align itself on merger? I would bounce that question to Vice Chair Barr. It's a good question, but I don't have that today. Thanks. Jennifer for the last question. Jennifer, cu ultima întrebare. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You said earlier that the decision today reflects with appropriate recalibration strength in the labor market that can be maintained in the context of moderate growth. Even though the policy statement says you view the risks to inflation and job growth as roughly balanced. Given what you've said, though, today, I'm curious, are you more worried about the job market and growth than inflation? Are they not roughly balanced? No, I think, and we think they are now roughly balanced. So if you go back for a long time, the risks were on inflation. We had a historically tight labor market, historically tight. There was a severe labor shortage, so very hot labor market, and we had inflation way above target. So, that said to us, concentrate on inflation, and we did for a while, and we kept at that. The stance that we put in place 14 months ago was a stance that was focused on bringing down inflation. Part of bringing down inflation, though, is cooling off the economy and a little bit cooling off the labor market. You now have a cooler labor market in part because of our activities. So what that tells you is it's time to change our stance. So we did that. The sense of the change in the stance is that we're recalibrating our policy over time to a stance that will be more neutral. And today I think we made a good, strong start on that. I think it was the right decision, and I think it should send a signal that that we're committed to coming up with a good outcome here. Is the economy more vulnerable to a shock now that could tip it into recession? I don't think so. I don't. There's as I look. Well, let me look at it this way. I don't see anything in the economy right now that suggests that the likelihood of a downturn is elevated. Okay, I don't see that. You see growth at a solid rate.
you see inflation coming down, and you see a labor market Bravo, that's still at very solid levels. So I don't really see that. No, thank you. Thank you. Ok, a salvat domnișoara la final. A salvat domnișoara la final treaba. L-a întrebat pe Jerome Powell dacă vede un risc de recesiune și Jerome Powell a zis clar și respicat că în momentul de față indicatorii economici nu îi arată lui că vine o recesiune, ceea ce nici nou acum, dar totuși ne arată că este pe vine, având în vedere că am avut inversiunea dintre 10 și 2 pe partea de obligațiuni, am avut aurul în urcare, am avut șomajul peste 4 și toate cele. Acum, ce a zis Jerome Powell și ce s-a întâmplat? Dobânda de referință a fost tăiată după aproximativ 4 ani de zile cu 50 de puncte de bază. Asta erau și probabilitățile, undeva la 55%, 60% pentru a tăia 50 de puncte de bază. Jerome Powell pare că a dat apă la moară celor care au pus aceste probabilități în favoarea 50 de puncte de bază. Acum, piața, cum a reacționat? Păi, am avut prima dată pump, cum ne așteptam la un 50 de puncte de bază, apoi am avut un repump când a început Jerome Powell să vorbească, ceea ce nu neapărat ne așteptam, dar având în vedere faptul că Jerome Powell a fost dovish, să zicem așa că e cât de cât pe așteptare, să zicem, acel pump și din momentul discursului. Apoi, pe cât am mai vorbit, Bitcoin a stat un pic în lateral, a avut și corecții, a avut și urcări, dar nimic fenomenal, cred că a atins maxim 61.004, cred, în regiunea respectivă și acum stă în lateral. Ce a mai zis Jerome Powell? A zis că în sfârșit vrea să se ducă spre neutralitate. Țineți cont de asta. Adică nu vrea să fie, să zicem, prea dovish și a zis clar că nu ne vom întoarce la zona aia de printare de bani excesivă și la trilioane de dolari printate. Poate mulți așteptau la asta, dar Jerome Powell a zis destul de clar că nu mergem spre zona respectivă, ci spre o zonă mai neutră în care, da, dobânzile trebuie să coboare, dar el nu le vede neapărat coborând rapid și desigur a băgat-o pe aia cu ne uităm de la ședință la ședință, ce se întâmplă cu șomajul, cu inflație și cu toate cele. Apropo, a vorbit despre inflație. Inflația îi place, a zis că vine spre targetul de 2%, dar încă nu este acolo. Totuși vede lucruri destul de bune și în proiecțiile economice că inflația totuși va rămâne destul de stabilă, adică nu va fi elevată, nu va crește în perioada viitoare, cel puțin asta e așteptarea Fedului. La nivel de șomaj l-au tot tatonat ăștia din toate direcțiile, au adus toate întrebările, șomaj, piața muncii, șomaj. Și Jerome Powell a zis piața muncii este robustă, adică este puternică în momentul de față și lui personal îi place acest șomaj la undeva la 4,3, a zis că dacă atâta timp cât rămâne în regiunea asta e ok. Și previziunile economice arată că ar trebui să rămână în zona aia. Desigur, l-au tatonat ăștia că, domnule, ce se întâmplă dacă șomajul urcă? A zis că vom lua decizii, desigur. Acum, ce ar fi cât de cât relevant? Dacă vreți să coboare în continuare această dobândă, șomajul n-ar trebui să pice sub 4, nu? Că dacă ar pica sub 4 și inflația din nou s-ar urca un pic, din nou, după zile, nu ar mai pica atât de rapid. Din ce am observat așa toată povestea, Jerome cât de cât dovish l-am întrebat ăștia despre piața imobiliară, a zis că ce pot neapărat să facă el, dar ce face el acum se va vedea, domnule, în 15.000 de ani la un moment dat și pentru cei care nu pot să cumpere o casă în momentul de față. Dar overall destul de bine. Ultima întrebare despre recesiune a zis strict că nu, deci el se gândește la soft landing. Ce înseamnă asta pentru piețe? Ar trebui să fie destul de bine, mai ales până la următoarea ședință care este undeva în noiembrie. Ne uităm imediat să vedem exact când și mai avem una în decembrie. Apropo, ne se așteaptă încă 2 tăieri, 25 de puncte de bază, dar desigur ne uităm să vedem ce se întâmplă cu inflația, șomajul, toate astea până atunci. Totuși, e foarte bine că până în noiembrie nu prea mai avem multe lucruri care ar putea avea un impact masiv în ceea ce privește piețele financiare. Nu am avea, să zicem, o traiectorie cât de cât stabilă până atunci, mai ales până la alegerile de pe 5 noiembrie, ceea ce nu aduce această senzație că am putea vedea ceva lucruri bune în sfârșit și poate pentru cripto în octombrie și am putea vedea acel October care de cel mai multe ori este bullish în ceea ce privește Bitcoin și poate ceva corecții în noiembrie. Atunci instabilitate cu alegeri și desigur din nou FOMC-ul. Dar vedem imediat. Ne uităm și cum a reacționat piața. Mă uit eu aici, 60.328, 60.000 suport în momentul de față. A venit și dump-ul și imediat o să vă arăt. A venit și dump-ul pentru BTC, dar nu atât de mult cât poate mă așteptam. Mă așteptam un pic mai volatil Bitcoin pe ce vorbește Jerome Powell, dar dacă ați fost atenți pe prezentare, 50 de puncte de bază cu Jerome Powell dovish ar trebui să fie
neutru bullish, chiar bullish. Acum poate nu imediat, trebuie piața un pic să vadă ce s-a întâmplat aici, să reacționeze în consecință la treaba asta. Deci, avem două chestii acum. Dacă Jerome Powell are dreptate și poate mulți dintre noi ne rugăm să aibă dreptate, deci asta e o concluzie. Ne rugăm poate mulți dintre noi să aibă dreptate, mai ales ce pare că suntem prea mulți implicați în piețe, care, nu știu, avem destul de mult în piață. Ne-am rugat ca Jerome Powell să aibă dreptate și nu să se întâmple ca în 2007, în care s-a tăiat din nou 50 de puncte de bază și am avut recesiune după, imediat după, în 2008, ok? Cu toate că, vezi, chiar dacă s-ar întâmpla similar și de data asta, încă ai avea un span de un an de zile, adică ai avea o distanță de un an de zile până la o posibilă recesiune, cel puțin așa o văd eu. Depinde și, sigur, dacă câștigă Trump sau Kamala, pare Kamala urcă destul de mult în sondaj în momentul de față după acel debate, nu știu dacă vom mai avea unul sau nu, dar concluzia ei, având în vedere că și aur urcă și toate astea, da, merge spre un scenariu că la un moment dat va veni un crash, dar nu știu dacă este acum, nu pare, după cum a zis cineva, nu pare, ar putea veni, nu știu, după vara anului 2025 sau în vara anului 2025 sau în toamna anului 2025. Până atunci, poate corecții intermediare cu mai mult lateral și încă un all-time high ar putea fi pe masă atâta timp când nu se rupe nimic în economie. Vezi, nu l-am întrebat despre Japonia, ceea ce m-a dezamăgit total, având în vedere că a fost o mare tevatură, mulți vreau să facă, Jerome, o ședință de urgență, nu l-a întrebat nimeni ce s-a întâmplat cu Japonia și dacă cumva se uită și analizează ce se întâmplă acolo sau dacă vorbește cu omologul său din Japonia, nu? Erau niște japonezi în sală, au vorbit la întâmplare. Bun, cam asta a fost, să zicem așa, cam asta a fost concluzia. Ratele când pică e bine, e și mai bine când nu avem o recesiune imediată, ceea ce ar fi excelent pentru piețe. Jerome Powell a mai făcut chestii de genul ăsta 2017, 2018, 2019 și piața de cripto se cam desfășoară ca un 2019 în momentul de față. Întrebarea era dacă în 2020 nu mai venea acea criză din COVID, dacă piața ar fi mers în sus de acolo sau nu. Asta e o întrebare care nu o să aflăm răspunsul niciodată, dar seamănă un pic cu zona aia în care Jerome Powell, similar în 2019 și ne-a mutat mai devreme, a început să taie dobânda, ok? 2019 și apoi a continuat iarăși 2020, care a fost ultima tăiere pe care am văzut-o în afară de asta de 50 de puncte de astăzi. Seamănă un pic cu regiunea respectivă, dacă ar fi 2019, tot am mai avea ceva timp la dispoziție pentru ca piețele să performe înainte ca ceva să se rupă. Și se va rupe, e destul de clar că se va rupe. Că zice Jerome, că face, că drege, că soft landing, că ne soft landing, că e un an, doi. Ceva se va rupe deoarece așa merge economia. Odată ce ai aceste dezechilibre masive, este foarte, foarte greu să le ții la un moment dat și ele vor veni, să zicem, foarte rapid. Și l-am întrebat ăștia despre șomaj, pe bună dreptate, numai că, vezi, n-a răspuns. Istoria ți arată că odată ce șomajul începe să urce, mai ales la zona de 4,4, el continuă urcarea în următoarele luni. Previziunea Fed-ului e că va rămâne la 4,4, inclusiv în 2025. Deci, acolo e ceva ce miroase. Dacă ar fi ceva ce ar mirosi, ar fi chestia respectivă în tot discursul ăsta în legătură cu șomajul și desigur faptul că el a zis că nu ne vom întoarce la bani ieftini, că l-a întrebat unul foarte bine, bani ieftini. Femeile mi-au plăcut din nou la nivel de întrebări. Bun, bărbații din nou au luat-o pe margine, au început să arate ei că eu întreb, eu fac, eu dreg și au dat-o numai pe bălării. Cum ați văzut voi, ok? Deci 0,5, mulți așa să fie bearish, nu, am zis asta, piața știa la 0,5, am dat pieței ce a vrut destul de bine, mai ales Jerome. Bun, și acum hai să vedem aici, dacă am mai zis ceva, Jerome, 60.500 pentru BTC. Bun, reacția momentan îți dai seama că trebuie să mai așteptăm un pic. Astăzi este miercuri, trebuie să vedem reacția până vineri, ca să tragem concluzie. Duminică, unde vom avea mai tragem o altă concluzie în ceea ce privește această săptămână, deoarece e important dacă am închide 60.000 săptămâna asta. Foarte important 60.000 să mențină Bitcoin 60.000 săptămâna asta pentru a putea vedea ceva urcări. Analizăm imediat Bitcoin, analizăm Ethereum, analizăm S&P-ul, imediat analizăm și S&P-ul să vedem ce se întâmplă acolo. Poate și închidem la ora 11 bursa americană și desigur vă las să analizăm când este și următoarea ședință FOMC și desigur dominanța, să vedem ce se întâmplă acolo dacă această tăiere favorabilă a altcoin-urilor. Istoria se arată că da. Ulterior, această tăiere va fi favorabilă mai mult sau mai puțin, nu ca în 2020, pentru că acolo, dai seama, s-au întâmplat niște trilioane, dar acele trilioane, nu am mai vorbit despre ele, chiar dacă Jerome nu mai bagă trilioane în economie și a zis că balance sheet-ul
nu-l mai micșorează atât de mult, a zis asta, ceea ce este pozitiv, dar chiar dacă nu mai bagă trilioanele alea, ele sunt prezente. Ele sunt prezente. Odată ce vor ieși din anumite zone, în momentul de față ați văzut unde sunt cumulate, sunt multe în bonds, știm foarte bine asta, când pică bonds, ok, sunt foarte multe în zona de bonds, sunt foarte multe în zona de acțiuni și aici Magnificent Seven, deci e destul de multă lichiditate. Ea ar trebui să se împrăștie un pic în momentul de față, ok? Trebuie un pic să împrăștie. Doar ce a ieșit multă din cripto, a intrat în acțiunile alea, a ieșit din Bitcoin, a intrat în acțiunile alea 7. Acum trebuie să mai împrăștie un pic, ok? Din zonele respective și spre alte zone ca să putem vedea acea urcare și dobânzile ajută și la împrumuturile companiilor, ajută la mai multe chestii în materie de economie și pare că vom mai tăia încă de 2 ori până la finalul anului. Jerome, dacă inflația desigur nu urcă. Dacă v-a plăcut acest live, e unul excelent, îmi place foarte să vă văd aici pe chat, să discutăm, să analizăm piețele, să ne poziționăm, să investim, să traduim orice, nu contează, să facem ceva, să zicem, în legătură cu viitorul, în legătură cu partea asta de investiții. Băi, e bine să faci ceva, ok? Cel mai nasol este să te uiți, știi? Și să-l analizezi că l-a făcut la adresă, la greșită, la nu știu ce. Mai bine să faci și tu ceva, să încerci și tu ceva, știi? Că asta face diferența la un moment dat în timp, că nu își revine piața acum și își revine la an sau își revine în 16 luni sau whatever. Am dat și își va reveni. N-are cum, având în vedere aceste trilioane, având în vedere ETF-urile, având în vedere toate astea, își va reveni. Numai că câteodată procesul e un pic mai lent, dar îți dă mai mult timp ca să poți să-ți fixezi investițiile în chestiile în care chiar crezi. Bun, și m-aș la tuturor celor de pe chat, încă o ședință și asta una istorică în care în sfârșit am văzut o tăiere, am așteptat ceva de la Jerome Powell, ar trebui să scoatem. Am mai zis ceva că e pe drumul cel bun, dacă ați văzut, Jerry a zis pe drumul cel bun, e foarte bine că n-am tăiat până acum dobânda de referință, doar ce a fost tentat data trecută, știm foarte bine. Acum a zis 50 de puncte de bază, a zis că a tăiat din motivul că economia arată bine și crede că este momentul să o balanceze. Bine, asta e, atât. Deci asta am și vrut să audă, sau asta am vrut să audă piața și asta am vrut să auzim și noi de la Jerome Powell, adică dovici cu un 50 de puncte. Nu cum poate să așa mulți, 50 de puncte de bază, vedeai mare dump. Nu, depinde ce zice Jerome. Și Jerome a zis ce trebuie. Jerome a zis ce trebuie. Intră în istorie dacă poate să facă soft landing-ul, spre asta merge, numai că nu s-a terminat lupta. Vedem, 2025 o să fie cea mai importantă luptă pentru Jerome Powell. După ce vine nou președinte și astea, atunci o să fie lupta reală dacă Jerome Powell face sau nu acest soft landing. Acum pare că o să mai țină. Că o ține în pioneze, că nu o ține în pioneze, că o ține din date, că nu o ține, o pare că o ține. Pe cine favorizează asta? Pe Kamala. Asta ca să fie clar. Rămân încă la teoria că Trump ar putea câștiga, pe care am avut-o, dacă nu e împușcat toate astea, dar Kamala vine bine. Și foarte bine că una dintre teorii era ca bursa americană să crasheze și ce am văzut în august, am zis, mamă, dacă crashează acum și rămânem așa, ar putea Trump să vină puternic. Dar acum, având în vedere că bursa americană pare că e ținută, pentru Kamala crește șansele și mai ales că ar putea fi prima femeie și noi am accesat, am vedea istorie, prima femeie președinte în Statele Unite, istoric, moment istoric, îți dai seama dacă s-ar întâmpla și îți dai seama că ar fi o deschidere enormă pentru partea feminină ca să implice în politică. Noi n-am văzut până acum cum ar fi să ai un președinte femeie, gen în SUA, în țările astea puternice, că mai e una în Finlanda, că astea sunt un pic așa mai secundare, dar SUA să aibă un președinte feminin e un experiment interesant. E un experiment interesant. Vor să fie foarte slab experimentul ăla, ok, și nu o să mai fie, adică o să fie și presiune mare pe ea, dacă îți dai seama, ca să dovedească că dacă nu, pe urmă, mai departe o să fie și mai greu pentru o femeie ca să devină președinte. O să fie un experiment interesant dacă se întâmplă, dar eu zic că Trump încă joacă. Încă joacă, ați văzut că încearcă în fiecare săptămână să-l asasineze. Zici că suntem într-un serial. A cât asasinarea lui Trump mai e săptămâna asta, știi? Dar e ceva, e acolo, știi? E acolo chestie, deoarece el încearcă prea mult. Deci cineva știe ceva la nivel mare. La nivel mare. Dacă Trump vine, probabil va face anumite chestii care vor avea un impact major și impactul ăla major ar fi clar războiul între Ucraina și Rusia, unde SUA a băgat foarte mulți bani acolo, nu numai SUA, dar și alte entități, dacă mă înțelegi. Și dacă el s-ar desfășura într-un alt fel în care SUA ar vrea, ar pierde foarte, foarte mult capital. Am mai zis, BlackRock e pregătit să reconstruiască Ucraina și să o ia pe toată. Ucraina, din păcate, este prinsă între Ciocan și Nicovală, dar între ce Ciocan ai vrea să fie? Ai vrea să fii în Ciocanul
rusesc sau ai vrea să fii în ciocanul americanesc? Eu zice că mai bine în ciocanul americanesc după ce zice istoria. Adică istoria cam asta ți arată că ai vrea să fii. Deoarece rușii sunt și, au patimă mare, au chestii, dar sunt și, n-au nici bani, știi? Adică n-au nici bani să-ți dea, știi? Cum are SUA, Uniunea Europeană. Adică e greu. Dacă te ia rușii, ce faci? Rămâi în trecut încă 15 ani. Dacă te ia americanii, îți ia resursele, îți ia teritoriu, îți reconstruiește țara, măcar, știi, adică ai așa o iluzie a unei libertăți, a unei democrații. Deci, între Ciocan și Nicovală, dar așa suntem și noi, în general, mai ales România și tot între Ciocan și Nicovală, depinde ce Ciocan vrei, știi? Asta e că nu poți să, asta e, când ai puterea în două tabere, trei, oricine ar avea puterea, depinde cum o folosește, știi? Măcar să ajungă până la alegeri, da, corect. Daniel, mai stai ceva, poate ia să seară. Ne mai stăm, da, mai stăm 25 de minute, sigur, mai stăm aici. 60.300 pentru BTC și vă arăt și vouă imediat aici. BTC-ul pare că are corecție momentan. Prea devreme neapărat pentru o concluzie, dar vedem aici, cred că mâine ar fi interesant de văzut cum vor deschide piețele pe reacție. Vedem aici Bitcoin, da, 60.286, cât a testat? A testat 61.3. 61.3 este regiunea de rezistență, am mai testat și aici 61.3. Dacă ne uităm pe 4 ore, să ne uităm un pic mai relevant un pic. Da, aici prima mutare, apoi pullback-ul spre FOMC și apoi din nou aici. E rezistența la 61.3 în momentul de față în ceea ce privește prețul Bitcoin. Am atins zona de volatilitate, da, 61.3 are fost regiunea asta de aici și apoi aveai prima regiune de volatilitate atinsă, 3%, totuși cu un 0,5, dacă reluați analiza, ar trebui să fie un pic mai mare, ar trebui să fie intrat în range-ul ăsta, 61,3, 63,4. Adică ar fi trebuit să intre mai mult spre range-ul ăsta de aici, dacă vă uitați la un 0,5, ar trebui să ai mai mult spre 6, asta era și previziunea, anotan ai avut 3, deci o reacție nu neapărat atât de bună cum te-ai fi așteptat după un 0,5 și Jerome Dovish cum a fost, ok? La polul opus mai ai două zone aici, 3,36 undeva la 57.486, Bitcoin bine, dar trebuie să-l analizăm desigur vineri, sâmbătă, duminică, vedem ce se întâmplă acolo. Pe Patreon o să avem live și mâine, Mega Market Update, tot așa vreo 2 ore și mai analizăm și mâine ce se întâmplă acolo. Cea live va fi aici pe YouTube duminică, deci duminică vom vedea închiderea de săptămână care relevantă de data asta, deoarece vezi aici cadră foarte bună, închidere foarte bună săptămâna trecută, acum ai vrea să vezi măcar 59.100. Monthly Open-ul, 59.100 măcar săptămâna asta aici. Dacă ar închide chiar peste 60.000, ar da o speranță foarte bună pentru perioada viitoare. Se preconizează bine aici octombrie, având în vedere că nu prea mai ai zone de unde ar putea veni volatilitate, cel puțin până atunci, până în noiembrie, ceea ce ar putea lăsa, să zicem așa, piața să evolueze spre 65.000 la un moment dat, poate chiar mai sus până atunci în octombrie, dar vedem și analizăm aici, analizăm în timp real, RSI un pic indecis pe daily, RSI-ul pe 4 ore un pic pe urcare, vreau să văd weekly RSI, dar îl mai analizăm și duminică aici pentru Bitcoin, pe 4 ore mai ne uităm și la MACD, un pic bine MACD-ul, nu e rău pe 4 ore, vezi, ai încercat aici să faci din nou cross și n-ai reușit, ar putea să vină din nou continuarea spre 61.000, nu arată așa rău, iar RSI-ul din nou s-a făcut bounce din SMA 14. Not bad. Daily aici e un pic problematic. Pe RSI, pe MACD încă bine. Da, daily e un pic mai problematic. Hai să spunem și un pic EMR-ul și apoi ne uităm și pe weekly și continuăm analizele aici până la închiderea bursei americane undeva în 20 de minute. 100 EMA e un pic rezistență aici pentru BTC, 67, 68. Dacă măcar am închide un daily peste 68, am putea, uite, 63,9. Știm foarte bine că Bitcoin are tendința la 200 moving average. Și din nou de aici mă aștept la rezistență, similar ca data trecută, ok, în regiunea asta. N-ar fi exclus, ok? N-ar fi exclus range-ul ăsta de aici pentru BTC. Weekly-ul vreau să văd doar asta. Vreau să văd MACD-ul. Bine, vezi, greu să intri bearish mai ales spre octombrie, că septembrie mai face un chop, rămâne de văzut până la final de lună, dar în octombrie, vezi, asta a ținut deja de aici, din ce lună? Din aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie.
De obicei, maxim 6-7 luni poate să stea asta negativ, adică la nivelul ăsta. Desigur, poate să stea și mai mult, dar istoria ți arată că, pe probabilități, ai putea să vezi niște reacții bullish din regiunea asta de aici, mai ales când ai avut full retrace aproape aici, în ceea ce privește acest MACD. În regiunea asta, iar histograma, în sfârșit, dă un pic aici semnale că ar vrea un recross. Monthly un pic amenințător aici, vezi, din mai, tot ai căderi pe histogramă. Vezi să vezi măcar o lună pe urcare aici, ar fi excelent, iar RSI-ul ți-a ajuns la suport și pare că îți face bounce. Asta e bine cu un nou minim în urcare aici pentru RSI pe monthly ar fi ok. Ok overall monthly, să zicem doar stocasticul, doar MACD-ul ar fi problematic aici și poate un pic stocasticul, dar știm foarte bine că poate să întoarcă în regiunea asta înainte de o capitulare. Monthly-ul, dacă vorbim de septembrie și cum o să mai vorbim în viitor de septembrie, avem regiunea de 57.890, neapărat trebuie să închide peste range-ul ăsta. Orice închidere sub 9 EMA deschide poarta la alte chestii foarte, foarte nasoale, o închidere sau o testare sub regiunea de 21 EMA care la 48.000, ne putem gândi că altceva se întâmplă aici în materie de Bitcoin și apoi ai gap-ul ăsta masiv până la 55 EMA și apoi urși, îți dai seama că sunt foarte atenți în momentul ăla. Ce-mi place în momentul de față e faptul că multă lume e foarte bearish și în comentarii și în alte chestii. Cum a urcat Bitcoin peste 60.000 ieri, sau zilele trecute, multă lume în comentarii din nou a venit și a zis las că se va întoarce în 55.000, 53.000. Claudiu Drăghici, mersi pentru 10 Daniel Niță membership, apreciez. Loviți butonul de like și dați un comentariu aici foarte, foarte rapid. Deci multă lume e bearish în momentul de față și de fiecare dată când Bitcoin urcă au tendința să spună că se întoarce, deoarece asta au experimentat creierul uman, este incredibil. Dacă îi dai, știm foarte bine că are nevoie de câte săptămâni? De aproximativ 3 săptămâni sau 21 de zile sau ceva de genul ăsta ca să se obișnuiască cu ceva. Aici, dacă îi dai 6 luni de lateral și în jos, de dată când Bitcoin a urcat peste 60.000 reg baby, acum ar înseamnă că majoritatea o să fie bearish, deoarece creierul s-a obișnuit așa, similar cu creierul de 2023 când Bitcoin urca, s-a făcut all-time high, creierul obișnuit era bullish, ok? Deci psihologia din piață este incredibilă și încă se vede și încă o vedem în comentarii, deoarece e foarte greu de controlat, ok? Foarte, foarte greu de controlat și asta nu poate să fie decât bullish, adică câți oamenii sunt mai bearish și vezi că cred că nu mai creștem de aici sau Bitcoin nu mai crește și piața nu mai crește, atunci vrei să fii bullish, să fii invers față de cei care consideră asta, deoarece îți dai seama că de ce în se întâmplă invers. Bun, aici îmi place cum merge SUI. Da, SUI bine și vezi, s-a introdus monede în circulație, de ce n-a picat SUI? Nu e vorba doar despre asta, e vorba de lichiditate în mare parte. Ne mai uităm și pe alte piețe, dar n-am făcut overview total, vezi, avem nevoie aici de multe ore și analize mai complexe ca să putem vedea ce se întâmplă. Hai să ne mai uităm un pic ce a făcut dominanța, nu cred că ne interesează asta la dominanță. Dominanța a dat în jos un pic aici, nu prea, 58-55 dacă ne uităm pe 4 ore, a dat un pic din 58-6. S-a rupt dominanța aici, încă piața nu e decisă dacă revine lichiditatea sau nu, vezi? Chiar cum 0,5, poate vrea mai mult aici pentru a putea vedea ceva acțiune. Nu putem să ne gândim la un altcoin season sau orice atâta timp cât nu picăm sub 57,7, adică la nivelul 57,7 și ne întoarcem în zona asta, asta a fost fake out și atunci probabil te va întoarce chiar în 56,1. Dar vreau să vedem mutarea asta. Un tam Bitcoin încă conduce și rimează spre regiunea asta de aici verde. Pentru BTC și altcoinurile zdrivite în continuare aici de Bitcoin. Data trecută, pentru cei care zic că nu s-a mai întâmplat asta, s-a mai întâmplat. Bitcoin trebuie să facă all-time high prima dată ca altcoinurile să performeze și acum mulți ar zice, păi Bitcoin a făcut deja all-time high. Nu a făcut all-time high, a fost un all-time high fake. A fost all-time high pe hârtie, adică e un all-time high pe hârtie. Când l-ai văzut ca la jucători, pe hârtie arată bine, dacă când l-ai luat la puricat, n-a fost all-time high. Ăsta a fost all-time high de aici, în care Bitcoin ți-a spulberat 19.000 și s-a dublat, triplat, ok? Și atunci ai avut altcoin season. Sau, dacă ne uităm aici, același lucru, 2016 ți-a spulberat Bitcoin 1400, boom. Și alte cazuri din trecut, de aici 300, boom, ok? Deci asta vrei să vezi un Bitcoin sustenabil în all-time high, ca să te gândești că ai putea să vezi ceva special în ceea ce privește altcoin-urile, dar vine și vremea lor, numai că piața îți induce că nu se va mai întâmpla niciodată. Dacă ne uităm aici la weekly, foarte important weekly-ul, dar 68 ar fi fenomenal pentru weekly, o să lupte clar
Vezi, n-a fost nici prea bine, dar nici prea rău, nici prea bine că n-am testat peste 63.000, dar nici prea rău că încă îți menține 60.000 după discursul lui Jerome. Vezi, deci e încă indecis aici pe treabă. Dar hai să trecem și la alte chestii, gen UST.D și apoi ușor mergem și la piețele financiare, nu USR, ci USDT.D aici. Un UST.D 584 pentru UST.D, o corecție bună, dar ai vrea mai mult. Ai vrea mult mai mult aici. Ai vrea picat și 575. Să ține bine. Bine păcăneau asta aici. Vezi, ai testat regiunea asta, buf, și imediat ai făcut bounce imediat. Vrei picat sub 575 și apoi putem vorbi. Putem vorbi de asta. Maxim în scădere, minim rect, ok? Și linia de trend și toate cele. Vrem. În următoarea lună vrem ca să tranzacționeze sub range-ul ăsta de jos, neapărat. Piețele tradiționale, să vedem ce se întâmplă pe ele, pe piețele tradiționale cât mai sunt ele deschise, vedem ce se întâmplă pe... La limită, vezi, te-ai fi așteptat la o reacție mai de Doamne ajută. Uite DXY ce a făcut aici. DXY-ul venea spre target, buf, imediat și-a făcut remontada înapoi. Pare că nu crede pe Jerome Powell, știi? Asta ți arată DXY aici. Zic, bă, nu cred că face soft landing-ul. A vorbit atât de frumos, dar pare că nu cred pe Jerry aici. A bounce frumos de la DXY, între timp ce SPX-ul devine roșu. De SPX-ul roșu, totuși Bitcoin se ține verde, se ține bine. Se ține bine aici, având în vedere că S&P-ul termină pe roșu. Aici cu volatilitate ciudățică, nici măcar n-a atins zona asta sau zona asta, dar vedem mâine. Până la final de săptămână vedem care e direcția aici, dar n-arată bine candela asta. Arată bine deloc. O închidere sub 5655 sau sub 5633, posibil ca să vezi regiunea de 5595 aici pentru S&P. No great, uite candela asta aici. Ce-a încercat, vezi? Și asta. Exit liquidity, aici oare? Balenele au zis, nu credem pe Jerome, facem pump-ul și apoi scăpăm de retail. Le ținem aici în regiunea asta și apoi mergem în range-ul ăsta de jos. Vedem. Deci S&P-ul pe roșu aici. Pe roșu Bitcoin se ține extraordinar momentan. Nvidia pe roșu, putem să observăm, nu este în structură prea bună, se face numai maxime scădere pe daily. Weekly în continuare se ține bine, dar sub regiunea de 93 s-a dus. 73 și regiunile astea de jos de aici. Aurul a pus aici, dacă ne uităm pe weekly, dar vreau să mă uit pe 4 ore. Aurul te-ai fi așteptat să pice, nu? Așa te-ai fi așteptat, da. Dar a venit un pic invers, adică ai avut pump-ul 2600, știi? Și acum pare găsește corecția, dar bearish. Aurul oricum te aștepta să fie bearish odată cu DXY aici pe această știre. 2592 în range-ul ăsta. A încercat, vezi? A încercat aici și bam. Piața e împărțită, nu are încă o direcție clară aici. Cu toate că Jerome a fost destul de clar, a zice. Bonzurile urcă. Bonzurile urcă 3,7 pentru US10 și US2-ul 3,6, mamă ce weak aici pe US2, 3,71, vezi? Trebuie să ținem ochii neapărat pe asta, trebuie să ținem ochii pe asta aici. Asta nu trebuie să continue, că dacă continuă asta am dat de belea. Dacă continuă asta aici am dat de belea, dacă continuă șomajul aici am dat de belea. Pentru recesiune mult mai devreme aici decât preconizez și eu și Jerome Powell. Asta vrei într-o lună să fie înapoi. Într-o lună, gen până la final de octombrie-noiembrie, vrei să fie înapoi. Vrei să fie aici, înapoi. Momentan a încercat, vezi, dar na US10, dăm pe US10, a încercat aici US10 urcarea, bună, sustenabilă, vezi, frumos, dar uite pe US2, altceva. Aici, vezi, piața a încercat să facă din nou switch-ul între 10 și 2 și a zis, nene, no, rejectare. De analizat aici. Trebuie să urcăm neapărat peste 3,72 dacă ăsta e bottom și apoi să vedem din nou regiunea asta superioare. Foarte important pentru ca piața să continue bullish în următoarele 6 luni. Ca să se întoarcă aici. Okay? Foarte important ca să se întoarcă aici și dacă se întoarce aici, eu preconizez că vom vedea din nou inversiunea.
aici. Și dacă vine aici, decembrie 2024, o ducem. Așa, o ducem până în iunie, iulie, și asta. Și recesiune, știi? Odată ce se întâmplă chestii de genul ăsta. Hai să mai vedem un top aici, ar fi extraordinar cu un dublu subsol aici. Îți formează aici un triunghi descendent, frumos de frumusețe planetară și apoi. Asta am vrea cu încă un span aici de 6-9 luni în ceea ce privește o posibilă recesiune. Asta am vrea de la US2, dar ne uităm. E foarte important ce se întâmplă aici pe US2. Foarte important în următoarea perioadă. TLT-ul, ok, merge în range în care ne așteptam cu posibil top local aici în regiunea asta și corecție nivelul de jos, care din nou ar duce senzația că încă nu suntem neapărat într-o zonă de recesiune, dar mergem spre odată ce ăsta se întoarce și încearcă un dublu subsol sau minim în urcare peste regiunea asta de aici, ok? Și atunci poți să vezi aici ceva foarte, foarte frumos pentru TLT și din nou duce 2025, vezi, iulie, august, septembrie. Vedem, e de analizat aici, e de analizat, asta clar. Commodities, ce reacție am avut? With-ul absolut nimic, minus 0,13, absolut nimic. Am avut la cafea o cădere, cu toate că la preț nu se vede niciodată, la crude oil nimica, pe crude oil natural gas face asta, aici nimica toată. Cred că e momentul să ne îndreptăm spre altcoinuri, spre altboinuri, un like aici, mamă, o ducem în 3000, rupem aici treaba, 3000 aproape, nu uitați că avem un sponsor pe canalul acesta XFI, găsiți în descriere, exchange de cripto românesc, bun, de versiunea 3 aici, plus tot, de la patronul de postezi aproape zilnic, date, macro, orice găsiți aici, orice, complet full găsiți aici, anunțe.ro shop, tricouri, chestii, trestii găsiți aici. XFIO am zis, NordVPN până la 65% discount și o lună în care puteți returna dacă nu vă place. Ofertă Bybit, depunere $100 aici prin acest link. eToro pentru ETF-uri, toate cele. Binance-ul și toate cele. Loviți butonul și imediat o să dau eu end pull aici. S-au votat 4899 de voturi. Wow! A ieșit până la urmă pump, aproape 5.000. Oricum am fost peste 4.000 azi, ceea ce este incredibil. Mai puteți vota 10 secunde și îl tai. 3.000 de like-uri ne îndreptăm spre bull. Da, n-aș zice momentan, trebuie să așteptăm, dar faptul că coboară aceste rate e bine. Termen median lung. Am făcut în prezentarea mai devreme, reluați prezentarea de mai devreme, ok? Reluați prezentarea și probabilitățile cu după prima tere că S&P ar putea fi per probabilități mai sus într-un an de zile decât este acum. Acum suntem în septembrie, dacă ar fi mai sus, ar putea fi excelent pentru top macro septembrie 2025, cum ar trebui și pentru Bitcoin top macro pe 4 ani, ciclu de 4 ani, septembrie 2025. Deci pare că momentan se pupă un pic între ele. Momentan rimează, știi? Acum vedem cât rimează. Aici. Bun. Mai lăsați comentarii aici pe chat. O să mă uit și pe chat dacă sunt un pic mai târziu, dar apreciez foarte, foarte mult toată lumea care a donat. La cât am făcut în seara asta pe scalping, rămâneți până la sfârșit de live că dau pachet pentru membrii, zice Claudiu. Frumos, Claudiu, bravo, cu toate că nu s-a adeptul a tranzacționa chestii de genul ăsta, dar dacă știi ce faci, da, de seama, se poate la o adică. Bun. Un overview excelent. Aveți pe cripto aici un overview și mai bun și vă arăt imediat. Mergeți pe pagină. Desigur, dați-mi și mie follow. Aveți aici Real Daniel Niță, mă găsiți și aici, dar și pe Instagram. Și vă arăt și Instagramul imediat, ok? Dați follow aici. Discord-ul a pus Bobby pe chat mai devreme, dar intrați și pe Discord neapărat. Îl găsiți și pe ăla în descriere, un pic mai jos. Neapărat intrați și acolo. Ok, deoarece acolo stau în mare parte pe Discord, dar mă găsiți și aici, se poate observa destul de clar, tot la fel Real Daniel Niță, pe toate am bulinuță, ok? Am bulinuță aici. Dacă vă dă cineva mesaj pe Instagram, pe Discord, pe toate, nu sunt eu, sunt boți care încearcă să vă ia banii. Investește nu știu ce, nu, le dați direct bani. Direct, nu ban, adică raport, îi raportați pe toți în masă. Bun, intrați și pe cripto aici, rapid, deoarece aici găsiți în timp real toate știrile, ele sunt date și pe Discord și pe toate chestiile, aproape de 3000 și pe cripto aici, găsiți ce a zis Jerome Powell la conferință și putem trece din nou prin ele un pic.
Nu sunt pe niciun curs prestabilit, exact. Vom lua decizia de la ședință la alta. Așteptările privind inflația pe termen lung par bine ancorate. Indicatorii sugerează că piața muncii este acum mai puțin tensionată. Tot ce am discutat până acum, adică economia este puternică, tot, nimic din proiecțiile noastre nu sugerează că ne grăbim. Deci, e pas cu pas, știi? Jerome cel puțin momentan, așa. Curs prestabilit. Asta ce ar mai fi? Am mai zis aici, imigrația este între unul care au permis creșterea ratei șomajului aici. Nu vedem creșterea concedierilor din partea contactelor noastre de afaceri, ceea ce este bine. Nimeni nu ar trebui să gândească la ziua de azi să creadă că acesta este noul ritm. Economia noastră este într-o formă bună, vrem să o menținem acolo. Deci, exact ce am și noi, dar dați aici doar ce găsiți aici, multe chestii, inclusiv previziunile economice le puteți găsi. Le puteți găsi și s-a întâmplat cu Fed, ok? Da, și aici un follow. Noi ne întoarcem și imediat, în 5 minute se închide și piața și mai facem analize. Desigur o să mergem pe Bubble și mai facem ceva analize, dar abia ne-am încălzit pe acest live. De-abia am avut încălzirea, de-abia s-a făcut încălzirea. Pe Bubble după, post FOMC, când vedem SUI se menține 1.23 și l-analizăm imediat. CKB-ul, FTM-ul, AVE 137, dar totuși bine, AVE a urcat înainte. Să sperăm că Bitcoin și ETH, dacă te uiți pe MACD, seamănă foarte mult cu AVE înainte să facă pump. Foarte mult. Și ETH, dar și Bitcoin. BIMO aici, toate Theta, se ține excelent 1.34. Un Theta peste 1.6, 1.7 și decolează cel mai probabil din nou. Bine, s-a ținut bine Theta, n-am ce comenta momentan la adresa ei. Z aici, un pump, un 0.63, frumos de văzut. Neiro, asta așa se listează pe Binance. Binance listează numai de-astea. Acum, apropo, Binance-ul, dacă mergem înapoi la mine pe Twitter, listează acel zi hamster pe care voi l-ați tot farmat pe Telegram. Văd că acum ăla-i trendul, știi, cu listările respective de pe Telegram. Telegram are useri, asta e clar, face rost de user foarte rapid prin acest play to earn, tap to earn sau ce vrei tu să-i zici. Uite-l aici, ok? Deci proiectul nou este Hamster, HMSTR. Predicția mea de preț, știți foarte bine că de obicei le dau bine pe predicții de preț aici. Predicția de preț e undeva de 0.006 și 0.013, poate mai mult spre 0.013 sau un cent. Nu mă aștept la mai mult în ceea ce privește prețul Hamster. Dacă voi aveți așteptări mai mari în ceea ce privește prețul Hamster, a zice că nu știu dacă ați văzut, să zicem, capitalizarea, mai ales că nu suntem în plin bull în momentul de față, dar farmez, asta vreau să mă zic, farmez în momentul de față cu BNB-ul. BNB-ul a ținut oricum foarte, foarte bine portofoliul până acum și îl pun la farmat orice se întâmplă, ok? Orice se întâmplă. Cineva a zis, nu mai mă ating de monedele de Binance. Nu trebuie să te atingi, trebuie doar să le farmezi. Asta e foarte, foarte important, dar din nou, aveți aici Hamster și dacă ați avut airdrop-ul, aveți aici un video care vă explică cum să intrați în posesia acestui airdrop și cum să conectați portofelul de Binance. Okay? Bun, mergem mai departe. Hai să vedem aici ce mai avem. RSR-ul, mai avem Blur, RLB, 3 minute până la închiderea bursei. Ne uităm în timp real imediat. Luna, minus 2.2, super aici. DYDX la 3.8, SNX-ul. Altfel nu au avut o reacție atât de mare după tăierea asta și din nou nu e neapărat ceva ce vrea să vezi o reacție bună, dar poate vine zilele viitoare, vedem 4.8 aici pentru Axelar, 51 de cenți, vreau să vezi măcar peste 60, nu mai cumpăr momentan, vreau să văd ce se întâmplă aici. Mai am încărcat vreo 17%, deci mai am în caz că mai vine un dip pe piață. Cam așa arată piața. Acum să ne uităm și la piața bursieră un pic și apoi ne uităm și la închiderea ei. Piața bursieră, Apple aici nu se lasă, cu toate că iPhone-ul ăsta ultimul n-a pus absolut nimic, având în vedere, nu știu dacă vedeți, asta e așa. Bun, acum vedeți, Apple-ul aici plus 2,18, n-a pus nimic, știi? N-a pus nimic ăsta Apple-ul aici, deloc, nou la iPhone 16, nimic, absolut nimic, a pus un buton, a pus o chestiuță, a pus... Nimic. Dacă te uiți la Huawei, ce au făcut ăia Fold în 3 sau la Google Pixel sau la altele, faci cruce cu 3 mâini. La Apple rămâne un pic în urmă, da, aia e. Nvidia pe roșu, Microsoft, pare că piața bursieră pe roșu azi, dar cred că deja făcuse pricing la 50 de puncte de bază și adică avea un pricing dinainte, cred că asta s-a întâmplat în mare și de asta n-am văzut mare lucru. Bun, mai departe, hai să vedem.
Dacă mai aveți aici pe chat întrebări înainte să închidem bursa împreună, o să intru eu aici, Bloomberg Live, și închidem Casino-ul împreună. Mai aveți puțină răbdare pe acest live. Bun, cred că ăsta e, nu știu dacă ăsta e Bloomberg Television, Bloomberg Business. Care dintre ele e? Asta e întrebarea. I'm saying this isn't a sign. Bloomberg The Close, cred că ăsta e. Promoting a lot of clarity, a lot of caution going ahead to this next meeting that, it's not divine, it's not gospel what's going to happen next when they meet again in November. But I am interested into the reaction function, right? It's very clear that they have zero tolerance for a weaker labor market. So what does that actually mean? So you get 1/10 of a tick up in the unemployment rate. What is that then reaction function? They're expecting 4.4% for U3 in 2024. So how do you then trade something like that? And particularly, too, when we talk about this idea of that neutral rate coming up, at least their projection for it at 3.4%, definitely higher than what the market had priced in. So maybe you get a bit of a repricing. But as we always have to point out here, the market reactions that you typically get on the day of these Fed meetings can change in a big way in the days that follow. Here on this Wednesday afternoon Fed Day, the screen looking a lot different than what it looked like just a few minutes ago. All red across the screen with the Dow Jones Industrial Average down roughly about 100 points on the day, or about 0.2%. The S&P 500 down about 16 points or 0.3%. A similar percentage drop for the NASDAQ Composite as well as the NASDAQ 100. And if you're looking for outperformance, well, there you have it on your screen, and it is minor outperformance. The Russell 2000 fractionally higher here on the day. We'll just call it unchanged. S&P mid-caps also similar move, and the Dow Transports a little bit better of a performance, though that's only up 0.4%. Right, small caps at their highs today, up almost 2.5%. In terms of the S&P 500, though, if you look at it, almost an even split. More than 200 names actually gaining ground here at the close, 286 to the downside. So, Alex, a little bit more of a negative tilt. Yeah, and you take a look at the IMAP. It is mixed, but I think that what it's mixed by is quite interesting. You have, well, actually, it's not that mixed. I was looking at mid caps. You're actually looking at the majority in the red. Utilities, though, not doing as great, and that's so interesting because if you were going to have a 50 basis point cut, you would have thought that utilities would have done really well, but that necessarily isn't the case today, which just shows that we can't really predict how the market's going to react to this. You have tech getting hit as well as financials. Not a brat mat. That's a map, not on this Fed Wednesday. All right, let's get to some of the individual gainers. You're so hip, Carol. She was just in LA. Was it LA? Where was she? She was somewhere cool. She never tells us where she was. Somewhere cool. She just disappears. There we go. Ne întoarcem pe Bitcoin imediat. Unde e? Aici. Bun. Aici ne întoarcem pe Bitcoin deoarece și-a luat dump-ul imediat cum s-a închis bursa americană. Și aici e foarte neutru. Reacția foarte neutră aici, ce aș vrește Bitcoin. A avut o primă urcare, n-ai putut să duci în regiunea asta de sus, a luat lichiditate aici neutru bearish ca și reacție de preț. Adică te așteptai la mai mult de la Bitcoin aici, la reacția asta, măcar să atingă 61.8, 62.6, ceea ce nu s-a întâmplat pentru BTC. Acum, desigur, ți-ai atins nivelul de 61.3, întrebarea e dacă vine și testează până mâine 58.5, 57.2 și avem week în ambele direcții. Se poate, orice e posibil de la BTC. Mai ales acum s-a închis bursa, nu mai are nimeni să vândă acțiuni, vinde Bitcoin, nu e așa? Nu e așa sau nu e așa? Bun, hai să vedem ce analizăm. Începem cu SUI, că nu mai stăm prea mult și ne auzim duminică. Vedem ce se întâmplă până atunci, până duminică. Dacă ceva foarte, foarte extrem se întâmplă, vom face desigur live de urgență, dar nu cred neapărat. Bun, SUI arată foarte bine, atâta timp cât menține 1.0799 de cenți, foarte bine, reversal foarte puternic de aici, din regiunea asta de bată, unde am și cumpărat 49,50 de cenți. Am cumpărat și range-ul ăsta, cred că undeva 70 un pic prețul merge în momentul de față, dar cât ar fi 1.43 ar fi pentru SUI aici, dar bine. Adică uite cum arată aici SUI. Foarte bine, minim în urcare aici. Te-ai aștepta foarte mult la un nou all-time high, seamănă foarte mult cu optimism ca și traiectorie.
ăștia din nou la un all-time high și dacă vine all-time high-ul aici, la un moment dat, nu neapărat imediat, 3.15, 4.9, 6.67 pentru SUI, n-ar fi exclus deloc în mutarea asta care poate să vină până în octombrie, noiembrie, decembrie, n-ar fi exclus deloc aici SUI în nivelurile astea superioare. Bine. Acum, dacă SUI desigur se întoarce aici, voi mai cumpăra, doar ce cred că aici formează un bottom mai devreme sau mai târziu. Sunt bullish pe SUI, moneda care s-a ținut de cuvânt, adică performanța pe care o așteptam, să zicem, poate ce am cumpărat de aici, aici a plecat, știți foarte bine și mă întrebați unde cumpărăm SUI, am luat pachet acum. Aștept, dar arată bine, ok? Arată bine, plus că asta vrei să vezi de la orice altcoin, asta vrei să vezi, îți arată putere când piața merge în lateral, numai că îți arată putere, ți-a urcat peste 9.21 EMA și acum. Acum asta poate să fie reversal foarte, foarte frumos spre all-time high mai devreme sau mai târziu aici pentru SUI, iar RSI arată fenomenal de bine pentru întoarcerea în regiunea superioară pe weekly. Stocasticul la fel, zona asta. Stocasticul e singurul care e un pic periculos aici, care îți arată că dacă atingi 1.4 probabil să vezi din nou corecție să stai aici o perioadă în zona asta superioară. Deci stocasticul e cel care îți dă un pic bearish. MACD-ul e excelent. Excelent, dar v-ați făcut cross din regiunea asta de aici. Asta vrei să vezi și pentru Bitcoin, vezi? SUI, AAV, toate astea au luat-o înaintea Bitcoin aici, se poate observa destul de clar, sau ETH, ți-a făcut cross pe MACD direct, ceea ce la Bitcoin încă vine, Bitcoin e pe aici, știi, în regiunile astea de jos. Septembrie poate să fie neutru, iar octombrie ai putea să vezi și pentru Bitcoin cam același lucru. Dacă ne uităm pe TIA și apoi poate ne uităm, vedem dacă sunt ceva super chat-uri, dar nu mai stăm prea mult. TIA. Se întâmplă, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, se întâmplă oare minunea aici? Avem verde pe histogramă pentru prima dată în istoria acestei criptomonede pentru TIA. Da, un prim pas bun, aproape de cross, similar cu SUI aici. Sunt acolo, algoritmele sunt acolo, multe dintre ele, mai ales astea din gardea nouă, pare că o iau înaintea pieței, cel puțin îți arată TIA, îți arată SUI, îți arată chestia asta aici cu SUI care deja a făcut cross, cu TIA care deja aproape aici îți face cross și istoric îți trece histogramul pe verde, n-a mai fost niciodată. Stocasticul arată așa din bottom, foarte bine, foarte, foarte bine poziționat pentru regiunea asta, de aici mai devreme sau mai târziu, iar RSI-ul și el foarte bine, din nou spre bottom și apoi breakout. Bine. Bine, TIA, ce mai lipsește, similar cu SUI, vrei să vezi, 6-2-ul, vezi că 21 EMA coboară aici foarte, foarte puternic în regiunea asta. Bine, nu poți fi bearish pe termen median pe TIA, cred că la un moment dat va face breakout și va tranzacționa nivelurile astea superioare mai devreme sau mai târziu pentru TIA, în un pic lateral, ceea ce poate nu e rău pentru reacumulări în range-urile astea de jos, dar din nou, țineți cont că cumpărați asta când stocasticul este aici, nu aici, cumpărați asta când RSI-ul este aproape de bottom, adică în regiunile de jos, și cumpărați când aproape ți-a făcut full retrace pe histogramă, aici pe MACD, nu pe histogramă, și acum pentru prima dată în istorie îți face cross, aproape, încearcă. Plus cumpărați după ce ăsta a făcut minus 82%, deci nu în top. Naștea. Acum fiecare își face concluzia și trage concluzia aici în ce privește TIA, dar nu arată rău deloc. Not looking bad, chiar arată bine, chiar arată bine, aici nu știu ce părere aveți voi. Ok, hai să mă la niște super chat-uri ca să nu mă înjurați prea tare. Să mă înjurați prea tare aici, chat-ul nu prea pot să-l văd, deci mă iertați, doar ce sunt în deplasare, cu toate că sunt acasă. Bun. Hai să ne uităm aici, vedem la Viewer Activity ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat aici? Multe gifturi. Avem un membru nou, Lucian, care a dat aici primul la 8.05 înainte să înceapă live. Cum ar fi să nu o taie? Mai erau oameni care credeau că nu taie, deci mi se pare incredibil, adică... Bun, mai departe. 10 de ani membership de la Stancu Ionuț, de la EOA Tree of Life, vedem aici DJ Lotus TV. Am răspuns la asta, dar n-am timp, nu cred că n-am cum să-ți promit. Poate la un moment dat, dar n-am cum să-ți promit, am multe chestii de făcut. 10 de ani în membership de la Necula Bogdan și de la Robert, care îi mulțumim. Sotar Daniel să înceapă distracția Moon Baby. Hai Jerome, ce Mircea M aici, peste 3K de oameni felicitări Daniel, felicitări nouă, face parte din comunitatea asta total, fără voi, am mai explicat treaba asta. Acest canal de YouTube nu ar fi reprezentat absolut nimic, sunteți fenomenali, fenomenali. Cryptois a venit și el puternic 50, Dius a venit cu 50, tare sau ce urmează? Ce Dius e aici, am văzut în continuare ce urmează. Claudiu a mai dat și el 10 de ani în membership și mulțumim.
Ova 1, welcome to Moon Baby. Claudiu a zis aici, la ce am făcut în seara asta, scalping rămâne până la sfârșit. Bună, dat aici Claudiu. A dat Claudiu mai multe, ved. A dat 10 odată, 20, 30, 40. Asta deja 40 a dat aici, cred. Nu, a dat 50 aici, vreo 90, cred că în total. Nici nu mai știu să număr. Deci a dat prea multe. Când noi vorbeam, el tot dea. Când noi vorbeam aici, el tot băga, știi? Adică băga ca lumea când noi vorbeam aici. Îi mulțumim lui Claudiu pe chat. Mă cer pentru content, încerc să fac cât mai bine. Asta pot să vă promit, că încerc să fac cât mai bine și atâta timp cât pot să respir și am pasiune și pot să vin aici în fața voastră să discutăm despre toate chestiile astea și să dau din knowledge pe care l-am și să ne ajutăm reciproc, eu o să fac asta, ok? Asta vă promit. Că piața e bearish, că piața e bullish. E irelevant, rămânem aici, ne poziționăm până la final și lucrurile o să iasă ulterior în favoarea noastră. Bun, dacă vă place conținutul, din nou apăsați butonul de like și noi mai mergem aici la niște analize, nu plecăm încă, aproape 3000, totuși like-urile enorm de multe, 2,7, aproape 3000 pentru zona asta de lateral, sunt excelent aici. Vă mulțumesc tuturor, toate linkurile aveți aici și intrați și pe Discord neapărat, aveți Discordul aici, dacă apăsați butonul ăsta și toate linkurile le găsiți aici, știți foarte bine și zona asta, foarte, foarte atent, știți și zona respectivă. Aici până la final cu Danielița, exact, e suficient 58,6 pentru că să mai avem șanse de 60%. Încă sunt șanse de 60%, am vorbit mai devreme, pentru că piața arată că Bitcoin încă nu s-a reglat suficient. Adică nu s-a reglat spre all-time high, asta a făcut. Cred că, să zicem topul, eu văd topul pe dominanță când Bitcoin va face all-time high. Când va face all-time high, multă lume va intra în Bitcoin, va pompa și apoi probabil vom vedea o cădere mare, rapidă, după ce va sparge 73, 75, 80, atunci da. Jalnic arată piața. Da, poate să arate jalnic o perioadă, dar important este să poți să duci. Asta e foarte important. Asta e foarte, foarte important. Să poți să duci până când se termină zonele astea de lateral. Dar uite, ți-am arătat câteva care nu arată rău deloc. Inclusiv ăsta, cum ziceam, Aevo. Inclusiv Aevo și câteva nu arată rău. Adică te arată că ar vrea să zicem o zonă de bottom aici, mai devreme sau mai târziu. Să mergem lateral de ceva timp. Dar na, vrei să vezi urcare peste măcar 45-52 de cenți ca să poți să zici asta de la Aevo. Dim, de exemplu, a scos colții bine și cu Saga, ți-a arătat ce poate să facă într-o piață bullish și Dim și Saga aici. Dacă observi Dim, bam, dar din nou n-a putut să urce peste 1,75, dar ți-a arătat un pic un preview ce ar putea să facă. Dacă ăsta e reversal aici, ar putea foarte rapid să ducă spre regiunea asta superioare Dim. Ok, din range-urile astea de jos, dar trebuie să urce măcar peste nivelul de 1,76. Saga, la fel, dacă ne uităm aici la Saga, foarte bine, mult mai bine ca Dim. Mult mai bine și astăzi pe verde și ține 2. Adică foarte bine Saga aici. Layer 1-urile astea, Sui, Saga și cu Tia, care sunt noi, dar abia și-au făcut și de prima lor viață. Cu toate că ăsta n-a închis. De exemplu, Tia ți-a închis toată zona de inegalitate. Aici Saga nu ți-a închis zona asta, RSI-ul și el, uite unde e. Adică de-abia s-a printat aici, de MACD nu mai vorbim. Stochastic e singurul care ți arată un pic bearish pe Saga. Saga arată bine. Dacă închide 2 săptămâna asta, posibil continuare în 2, 9, 3, în regiunea asta superioară. Nu e rău Saga. Ce mai avem pe creștere aici? Ce mai avem pe creștere? Dacă ne uităm la FTM, și el arată binișor. Potențial bottom aici pentru FTM. Poate observa. Target ar putea fi 1.07 pentru. Tu e aici de un pic înapoi, dar în continuare bine, 1.44. Pixel, vorbeam de el, uitați-vă la Pixel destul de atent, deoarece e spre o zonă interesantă. Ar putea forma un bottom, mai ales sub 10 cenți, între 10 și 4 aici, pe zona asta. EU crește și el un pic, dar e departe de ce am vrea să fie. Peste 2 cenți ar putea avea o reacție foarte, foarte bullish. Atâta timp cât e sub 2 cenți, nu are nicio șansă. Trebuie 2 cenți ca buy să-ți revină aici pe EU. Rez, și el pare că face o mică remontadă, dar slăbuț momentan. Ce aș vrea de la ăsta, măcar să urce peste 0,042, măcar, dar încearcă, de Saga am vorbit. Teta, hai să ține bine? Extrem de bine Teta aici, versus BTC chiar. Trebuie să ne uităm la astea care țin bine versus Bitcoin. Una dintre ele este Teta, care din nou ți-a intrat în range-ul ăsta foarte, foarte bun, să zicem long term pentru Teta, de reacumulare, dar na, vrem să vedem un 00234 pentru Teta. QNT-ul, care și el merge un pic pe sub radar aici, pe o posibilă urcare, peste $86, destul de bullish.
ULD-ul n-a testat targetul care mă așteptam la $1 aici. Hai înapoi cu el în range-ul ăsta, probabil o să vând aici, să mut în altceva, în $2. Teta, am zis că s-a ținut bine, în continuare s-a ținut bine și versus Bitcoin, dar și versus dolar aici, după ce s-a testat regiunea asta de 94. Dacă Teta îmi rea 1.4, 1.6, probabil va decola foarte, foarte frumos până în regiunile astea superioare, gen 1.92 după. Nu e rău. Axelarul, nu acolo încă. Nu e ce vrei să vezi momentan pe axelar. Măcar un 61 de cenți ar putea fi relevant. MPC-ul frumos, da, încearcă din răsputeri ca zona asta să fie bottom. Încearcă, adică sub range-ul de 12, 9, 10 aici, dar încă nu suntem acolo. Hart, uităm la Hart, da, pare că e poziționat pentru un pump, măcar în 9.3. Poate, cine știe, și închide și gap-urile astea din regiunea asta 1.3, 1.4. Nu m-ar șoca. Atomul 4.2, am vorbit de Atom, adică Atom și ETH, BTC, dacă te uiți la Atom, același lucru aici, fel de ETH, BTC, dacă ne uităm, bam, regiunea asta, dacă ne uităm, bam, regiunea asta și acum din nou se întoarce, și acum din nou se întoarce aici, ok? Bun, ăsta nici măcar în 2020 n-a atins range-urile astea de jos. Da, posibil un bounce destul de frumos la un moment dat aici. Dacă nu duci la stocastic, același lucru. Dacă nu la stocastic, ți arată și mai bine aici poziționat. Cu zonele astea 2019-2020. Aici din nou între 2021-2022. Aici din nou între 2022-2022 decembrie și iunie. Ok? Din nou aici cu zonele astea două între august 2023 și mai 2023 și din nou aici. Ok? Din nou aici, în regiunea asta, iunie, septembrie. Pare că rimează cât de cât aici. Okay? Pare că rimează. Și asta va avea o reacție mai devreme sau mai târziu, după cum arată, plus, uite cum arată MACD-ul. Adică, mama lui. Reacția acum, desigur, poate să vină 6.4, poate să vină 8.7, poate să vină 14 sau peste. Depinde de zona de bull. Dar, din nou, e foarte, foarte aproape din nou de... Foarte, foarte aproape din nou aici, mai ales la hate-ul care și foarte aproape din nou să-ți creeze un minim în urcare aici, vezi? Bun, greu să mai fi foarte bearish aici pe altcoin-uri. Greu, având în vedere pullback-urile pe care le-au avut până acum. Greu. Nimic nu e imposibil, dar greu, știi ce zic? Bun, ETH, BTC. Ne-am uitat mai devreme la ETH, BTC. Groază, dar există speranță. Există speranță. Aproape de bottom mai mult decât orice. În ceea ce privește ETH, BTC. Privind istoria. Aproape de bottom mai mult decât orice aici. La fel și pe RSI pe weekly dacă observi. Aici regiunea asta 2022-2019, dacă ăsta ar fi bottom-ul, ar trebui să fie acum. Sau un pic mai jos, regiunea 36, ceea ce privește ETH aici. Bun, na. Nu pot să fiu bearish mergând în următoarele luni aici pentru piață, sincer, adică uitându-mă așa overall, da, Bitcoin mai face una alta, mai stă lateral una alta, dar overall cred că ușor, ușor vom ieși, mai ales spre octombrie, dacă nu se întâmplă nimic fenomenal spre regiunea asta superioară. Bun, domnilor, bun, am vorbit, cred că o lăsăm aici, să zicem așa, cred că o lăsăm aici. O lăsăm aici. Bun, Seimanta, te rog, băgați mare cât mai e timp. Nu știu dacă am mai ratat ceva. Dacă am mai ratat ceva, îmi cer scuze, dar îți dai seama că facem live și duminică, unde o să fiu mai atent la chat. Oricum, vă mulțumesc tuturor care ați fost aici. Nu uitați link-urile din descriere și un like spre final, poate ducem în 2900, ar fi excelent. Dar mai analizăm pendelete și un pic mai mult duminică, asta e clar la final de săptămână și vedem Bitcoin ce face până la final de săptămână, deoarece dacă 60.000 ar fi măcar finalul de săptămână, ar fi o reacție bună, zice, decentă. Octombrie este negativ în anul următor. Cum vezi asta? Octombrie, per total, este bullish, dar da, în anul următor pare că este un pic bearish, cu o lună înainte. Acum, senzația mea ar fi că octombrie ar putea să fie bullish și noiembrie ar putea să fie bearish. Cam asta aș vrea și decembrie din nou bullish. Cam asta aș vedea momentan, dar e prea departe momentan. Vrem să vedem reacția până la final de lună. Și atunci ne dăm cu părerea un pic mai bine. E-gold dead? Nu este dead. Nu e dead. Nu e dead. De ce să fie dead? E-gold-ul pur și simplu nu face nimic. Adică e un fel de TH mai involuat un pic. Mergeți în Germania? Vă duceți în Germania la event?
Bun, dacă ne uităm aici, 25,68 pentru e-gold. Da, absolut nimic, adică absolut nimic. Până când urcă peste 32, nici nu are rost. Nu are rost. Sau măcar să pice sub 22, ca să avem ceva reacție. Dominanța de înapoi un pic aici, la final de program. E suficient? N-a zice. E foarte bine, când Bitcoin cade, dominanța pică. Nu e suficient, vrei să vezi mult mai mult. Vom avea mai multă claritate în zilele viitoare în ceea ce privește aici piața de altcoinuri. Mult prea devreme momentan, mult prea devreme ca să tragem o concluzie reală, dar faptul că dobânzile au picat, overall pe termen lung e bine. E bine. Baftă tuturor specialiștilor de pe chat. Sunt specialiști și peste tot, îți dai seama. Cum putem lua legătura personal? Ai linkul de Patreon mai jos, vezi acolo. Bun, uite acolo. Oricine interesant, uitați-vă pe Patreon, aveți linkul mai jos, e primul. Ok, bun, cam atât aș zice, cam atât. Restul, nu avem mutări prea mari ca să facem din o analize mai amănunțite ce privește altcoin-urile, doar ETH-BTC mi se pare interesant, Atom mi se pare interesant, acel AEVO mi se pare interesant, Pixel mi se pare interesant, TIA mi se pare interesant pentru perioada viitoare, în următoarele 30 de zile până la deblocare, vedem ce se întâmplă atunci. TUI mi se pare interesant, zic că nu l-am analizat, dar poate ne uităm un pic acum la final de program ZIC USD, vedem ce se întâmplă aici. Stă bine inclusiv astăzi. A avut un mic dump, dar stă bine și ăsta pare într-o mică formațiune de bottom, dar n-aș băga neapărat mâna în foc. Vreau să-l văd peste 12.8 aici pentru ZIC. Sunt câteva care se poziționează bine, nu Arbitrum. Arbitrum până când ETH nu va performa, probabil Arbitrum nu va avea nicio performanță. Apare mor cu toate că se fac multe tranzacții. 50 de cenți, zici că am murit la 50 de cenți, știi? Arbitrum. Până când nu rea Arbitrum 76, n-are niciun rost. Neperformant, iar Fetch 1.5, adică pe Fetch nici n-are rost să ne uităm pe Fetch. N-are rost să ne uităm pe Fetch, pentru că 1.5 e regiunea, dar arată ok în continuare. Atât timp cât menține regiunea asta de aici, de low 1.06, bine. Acum vrem să spulbere 1.5, atunci vorbim de all-time high. Simplu și la obiect aici. Hai să vedem cum închidem pe BTC. Nu știu câte ore am făcut astăzi, cred că 3 ore și ceva, sigur, 3 ore jumate poate. Bitcoin luptă aici. Vedem mâine reacția la deschiderea bursei americane. Pentru ce patroni ne auzim mâine, probabil spre ora 15, 16, rămâne de văzut. Țineți ochi pe Patreon, că lăsați comentarii în secțiunile relevante pentru voi, pentru analize. Vom face tot la fel vreo 2 ore și ceva, ce mai probabil 2 ore jumate de analize. Și mâine tot așa live le vom face pe Patreon. Cu ceilalți ne vedem duminică. Ok, ne vedem duminică. Până atunci, pe Twitter foarte activ, pe Discord foarte activ. Ok, intrați în comunitate, am și Telegram, dar nu prea stau acolo. Intrați dacă totuși vă place zona de Telegram. Instagram, mă găsiți și acolo, mai vedeți dacă mai călătoresc pe undeva, nu mai călătoresc pe undeva, tot acolo vedeți tot. Vă mulțumesc tuturor, numele meu Daniel Niță, mi-a făcut o plăcere incredibilă să fiu aici cu voi pe momentul ăsta în care s-a tăiat dobânda de referință. Rămânem aici până la final și vedem ce se întâmplă până la final de săptămână, deoarece e important, dacă Bitcoin luptă la 60.000, 60.800, e relevant pentru săptămânile care vor urma, înseamnă că ceva acolo se întâmplă și vom da mai multe lucruri pozitive. După teoria mea rămâne că, da, multe altcoin-uri încearcă bottom și bine am explicat pe cele care arată destul de decent în perioada viitoare. ENA încă nu. 32 de cenți pentru ENA, cam mai ar fi regiunea. Stay safe, much love comunitate și ne auzim în următorul. Welcome to Spike
banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.
My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote